Salutare, tovarăși! Bine ați venit la ora de stream. Pe Mecoanlat, cu Mecoanlat Palora, adică eu. Voturile au venit, au fost numărate și cu un pic de majoritate. Majoritate de aia de Brexit aproape. Continuăm cu Descent Freespace. Trecem la expansiunea Silent Threat. Salutare, tovarășul Alpha. Bine venit la stream. Specific la expansiunea Silent Threat, refăcută pe engine de Freespace 2, refăcută din dezastru care a fost original. Cum vă găsește ziua de vineri, tăvare? Sper că sănătoși. Fără crash-uri, vă rog? Fără crash-uri. Fără crash-uri e foarte bine. Interplay. N-am văzut de asta. Am uitat unde să selectez campaniile. Operațiunea Templar cred că e complet un mod făcut de moderator, deci nu prea ne interesează. Silent Threat, as the Great War rages on, you've been commissioned by the GTI, Galactic Terran Intelligence, for special intelligence operations in a matter of national security. You've been asked to go behind enemy lines in order to preserve the fragile space treaty. Is the GTI setting you up, or are the Shivan spreading their evil rage? This is the original Silent Threat by Evolution. We recommend playing the enhanced Silent Threat Reborn. Yeah, ce-ar fi să luăm pe aia atunci? Ce-ar fi să luăm Silent Threat Reborn dacă joc cu ce Silent Threat Reborn? Chiar. Ta-da! Kill. Sorry, damage. Sunt curios de ceva totuși. Fly a simulated mission, create, modify or change pilots, prepare for the next mission, choosing a main, configure settings. Check the specs. Asta mai spun. Să văd dacă se păstrează estetica pe care aveam. Răspunsul este nu cred. N-avem versiunea de Media V. Parcă, s-ar putea să greșesc. Par un pic diferite, nu? Ia să mă uit la... Am o navă acum, nu cred că... Da, mă, e acceptabil, arată bine. Acceptabil de bine. Face melodie, totuși. Ok. Campaign room, ready room. Cool. Rebalansată, rearanjată, misiuni scoase, înlocuite, modificate, voice acting în plus, parcă, schimbări la scripting, ca să fac campania să meargă. N-am idee despre ce e asta, nici n-am văzut-o la altcineva jucând, spre de prima, așa că o să dăm restart-uri mai dese. Hard Light Production presents. Hard Light Production fiind grupul de modder care se ocupă de Freespace, a Freespace Sport Campaign. The tide of the Great War has turned. With the destruction of the Lucifer, the Shivan hive can no longer operate coherently. Soon it will be driven from Terran Vasudan space completely. Promisiuni. Fortune can be a capricious mistress. The strength of the Shivan Armada far surpassed anything we had the capacity to resist. The Shivans nearly accomplished in 3 months what the GTA and PvE could not do in 14 years. Only the legacy of a dead race saved our species from extinction. In every crisis there is opportunity. The Shivan catastrophe has left the Terran and Vasudan empires a shadow of their former selves. The Terran-Vasudan alliance, hastily formed and riven by conflict, is starting to disintegrate. Power, like nature, abhors a vacuum. And history has shown that in these situations, fortune always favors the bold. Ai o navă nouă pe care n-am văzut-o până acum. Silent Threat Reborn. Salutare, tovarășul Vali. Tu cred că nu știi ce înseamnă superb
Trebuie să-ți iei dicționarul în mână ca să afli ce înseamnă superb. Un plan superb, genial, e unul care nu poate să fie oprit atât de ușor. Congratulations, pilot. You have been selected for the Special Operations Branch of Galactic Terran Intelligence. Trupe You speciale. passed GTI's rigorous medical and psychological examinations, and your record of service with Admiral Poe and the GTD Intrepid has been exemplary. You will lead Alpha Wing of the 91st Phantoms. As a pilot for the GTI, your missions will involve highly sensitive combat and containment operations. These assignments are covert and classified. Violation of classification protocol will result in court-martial and possible execution under the Counterintelligence and Espionage Act. Auci! Cum e volumul audio, tovară? Se aude bine? Mă auziți pe mine bine? Da, ești aici, tovarășul Vali, să spui dacă e volumul audio bine, nu să vorbești de trucurile tare murdare, imaginate. Se vede că a jucat Hearts of Iron 4, unde AI-ul te lasă să câștigi de fiecare dată. Oh, nu! M-a bătut, oare ce o să mă fac? E sigur că e ok, bine, dacă e. Truc murdare. Totul e drept în iubire și război. The primary objective of the GTI is to provide Terran Command with accurate and comprehensive information regarding the tactics, technologies, activities, and strategic objectives of forces hostile to the GTA. GTI is divided into 3 branches, each with its own fleet and each focusing on specific areas of intelligence. Special Operations, headed by the GTD Krios, specializes in strategic assault and containment. Our missions involve high-priority objectives in situations too sensitive, dangerous, or volatile for standard GTA forces. Intelligence, led by the GTD Soyokaze, specializes in infiltration and espionage. Intel primarily conducts reconnaissance and surgical strikes, and its missions are planned to provide minimal combat exposure. Research and Development, commanded by the GTD Repulse, specializes in the development of cutting-edge technologies. R&D's missions involve the deployment and field testing of advanced weapons and warship prototypes. As an officer of the GTI, you will have access to these technologies before they become available to GTA pilots. Normally, the 3 branches conduct joint operations in concert with one another, directed by a single command fleet. Unfortunately, the loss of the GTD Legion in the Battle of Deneb earlier this year has forced us to decentralize our operations somewhat. We will be taking our orders directly from GTA High Command. Ce joc gratis? Nu știu la ce te referi. Și mulțumesc pentru informații, tovarășul Alfa. Pe tine te cred, pe traductorul ăsta nu cred. Cred că apare să-mi sabotezi. Jocul ăla gratis. Știu că a fost... s-ar putea să încă să fie pe Humble Bundle un din Dirt-uri gratis. Dar cred că am Dirt 3-ul deja și cred că e Dirt 1. Da, e interesant că noi am oprit asaltul Pământului cu un singur distrugător, dar serviciile de inteligență aveau fiecare câte un distrugător. Dar nu știu cum. Da. L-am luat și Humble Bundle. Îl aveam. Nu-ți merge ție oricum. La muncă, tovarăș, la muncă. Ăsta ar trebui să-ți meargă, poate. Da, tu ești plictisitor. Om plictisit. All efforts to restore contact with Earth have failed. As you know, the Sol jump node in Delta Serpentis collapsed shortly after Allied forces tracked and destroyed the Lucifer during its subspace jump. Ce-am făcut noi, We bătălia believe finală? the explosion of the Lucifer's 5 reactors created a subspace cataclysm that closed the node, perhaps permanently. The cataclysm seems to have also closed the phasing nodes to Deneb and Beta Aquilae via some sort of chain reaction. We currently have no way to access the Sol system via subspace. As Terran scientists work toward re-establishing contact with Earth, an interim GTA command center has been set up in the Delta Serpentis system. Cultural and political differences have threatened to undermine the Terran-Vasudan Treaty since its inception. After 14 years of warfare, the relationship between the GTA and the PVE has been plagued with mutual distrust.
misunderstanding, and a failure to comply with the treaty's mandate of full cooperation. Preserving the fragile peace treaty is of the utmost importance. Both the Terran-Vasudan War and the Shivan War have taken a heavy toll on our fleets, so our species must work together if we are to have any hope of defeating the Shivan threat. As an officer of the GTI, it is your responsibility to conduct yourself in a manner worthy of your station, both in battle and in your personal interaction with Vasudan colleagues. Should tensions escalate out of control, Special Operations will brief you on the appropriate method for containing the situation. Ok. 39 de milioane pe ce dai? Plus că 38 de milioane de milioane anuale băruții și am dat 39 de... Am dat 40 de milioane la nunta la care am fost. Nu mai pot să-mi cumpăr eu nimic anul ăsta. Stăm cu cureaua trasă anul ăsta. Pe facultate dai 39 de milioane, nu? E, bă, nuntă de rude, ce n-ai să faci? Tu crezi că numai așa o să fie la nunț? La ce nunț ai fost tu? I-a întrebat pe tăi? Am dat 1000 de euro. Cred că e 40. Dacă n-am calculat eu prost, posibil să fi calculat prost. Asta e, mă. Și alții o să dea la mine când o să-mi fac nuntă la ce... Cât de rapid sunt eu, cât de mult mă grăbesc eu să-mi fac o nuntă. O să moară aia care trebuie să-mi dea bani. Da, urăsc ideea asta de nunți în România. O, du-te la nuntă ca să vină ei la nunta ta și dă bani ca să-ți dea ei la nunta ta bani. Dorința mea e să fiu atât de bogat încât dacă fac o nuntă să nu trebuiască nimeni să dea bani, să vină să distreze. Că așa vin ăștia și să-mi bată intenționat, că bea pe banii lor până la urmă. Doar 10 milioane la toate? Fiecare cum poate, mai tovarășul mare. Fiecare cum poate și fiecare la ce se așteaptă de la ei. Cred că 40 de milioane, nu? 1000 de euro. Parcă? Calculat eu greșit. Mă gândesc greșit. 1000 de euro în ron. 4727. Aproape 50. Mai mult, de fapt. Dacă îl dădeam pe 25 august, atunci e așa mai ieftin. Well, asta este. Data viitoare o să dea și el întâlnire. Salutare, adevărul și Ionuț. Bine mi-a stream. You are being issued with a new leech cannon prototype. The leech cannon drains the power supply of enemy fighters. Use the gun to disable afterburners, energy weapons and shields. No subsystems targeting is required, just point and shoot. The leech cannon is an anti-fighter weapon with minimal effect against larger vessels. Ok. Ar fi fost mișto dacă m-am fi avut mai devreme. Știu și eu un război. Data viitoare este plecat. Da. Eu tot încerc să fiu plecat, dar restul după mine ce eu, hai vino, Terran and Vasudan fighters repelled a Shivan attack against outpost Fermi, one of our primary communication terminals in Vega. During the skirmish, Terran pilots fired on our Vasudan allies with intent to kill. Terran command fears that if the PvE learns of this incident, the treaty and our hopes of defeating the Shivans will soon collapse. What? Cine au tras în aliații noștri? The motives of these pilots are unclear. We do not believe their actions represent a large-scale insurrection within Terran ranks, but the situation must be contained. Ok, o să atacăm Zeta și Theta Wing. În apărarea vesudienilor. Ca diverse, ca că a tratat războiul, cum a decurs războiul. Planeta aliaților noștri vesudieni, planeta capitală, Homeworld-ul, lumea casă, ce stupid se numește, lumea casă. Au fost complet devastată de Shivan și Pământul e complet izolat. Deci, ambele capitale industriale ale ambelor imperii sunt duse. Ce plictisitor ce jocul ăsta? Zici și eu, mă, că joacă azi un bani. Vorbești numai prostii, ca de obicei.
Your objective will be to sanitize the area to prevent news of this incident from spreading beyond our secure zone. Destroy Sanitize everything the but area? the GTI communications terminal. The loss of innocent lives is regrettable, but necessary to preserve the Terran-Vasudan alliance and defeat the Shivans. You Holy must shit. not fail. We have a window of 5 minutes during which we must complete this operation. Staying any longer risks detection by GTA or PvE forces. Get in, do your job, and get out. Good luck. Deja, primul nostru obiectiv e să omorâm pe toți. Ca să preservăm alianța asta, nimeni care nu știe că s-o tras unul după altul trebuie să rămână în viață. Toți trebuie să moară. Ai noștri ceilalți, toți. Ok. Și avem de ales, toate fight-urile. Mergem cu Hercule. În Hearts of Iron 4, uptidu. Dacă faci tu într-un joc mai interesant, atunci mai vorbim. Suntem la anihilare de toți? Suntem la anihilare de toți. Am cam săturat de căcatul ăsta de Hercule, sincer. E cam slab. Mai degrabă o să merg, eu cred, cu astea. Dacă putem să punem turnul mare, putem să punem turnul mare. Turnul mare să fie. Mă las pe voi să fiți cu Hercule dacă vreți. Da, fain, îi las pe mine să fie cu Hercule, n-am chestii fac cu toți. Pilots, you have 5 minutes to complete your objectives. The Krios will jam long-range communications to prevent any ships from transmitting beyond our containment zone. Engaging the enemy. Sanitize the area of all hostiles. All voices must be silenced to preserve the Terran-Vasudan alliance. Attacking your target. Ce voce are aia? Nu? Toată lumea trebuie să moară. Pilots, the transport Titan is heading for the jump node. Destroy it before it can jump. Mergeți. Fuck. Cam departe. Comandă-i. Transportorul e cam Fight on departe. your tail, sir. Whee! Watch your back, sir. Well, puteam să ne intru în el. Cine e în curul meu? Trebuie să se calmeze. RIP! Ok! RIP eu! Deci n-am început bine. Pilots, you have 5 minutes to complete your objectives. The Krios will jam long-range communications to prevent any ships from transmitting beyond our containment zone. Engaging the enemy. Sanitize the area of all hostiles. All voices must be silenced to preserve the Terran-Vasudan alliance. Mergeți, toată lumea trebuie să moară. Deja mă amuză cum... Cât de cam zic ăsta. Toată lumea trebuie să moară. Wow. Pilots, the transport Titan is heading for the jump node. Destroy it before it can jump. Merge. It's fine. Avem scuturi. Iar am unul în spate. Watch your back, sir. Am un Hercule acum în spate. Ok. Cu ăsta nu merge. Prea mult damage. Pilots, you have 5 minutes to complete your objectives. The Krios will jam long-range communications to prevent any ships from transmitting beyond our containment zone. Roger that, sir. Sanitize the area of all hostiles. All voices must be silenced to preserve the Terran-Vasudan alliance. Atengan să mori.
Ok, toată lumea luptați tot. Engaging enemy. Pilot, the transport Pisces is heading for the jump node. Destroy it before it can Știu, jump. știu. Transport Pisces. Avem pe cineva în curs sau nu l-a lăsat data asta, am scăpat? Full speed la viteză. Energie maximă la viteze. Ok. Ok, ce e ăla? This is class. God damn it! Deci toți mai precis într-o dată. Attention all pilots, the PCC Ares is en route to the Fermi Communications Terminal. If that transport docks, it will be able to use the terminal to bypass our channel. Jesus! Ok, poate de asta ne-a dat... Da, am văzut. Poate de asta ne-a dat Herculeu, că... Ai, tu câte tu nu ai todo. Ok, Hercule. Am o soluție totuși pentru voi. Ce avem aici? Anti-bomber missile. Vreau anti-bomber missile, nu vreau hornet-uri mai degrabă. Ok. Pilots, you have 5 minutes to complete your objectives. The Krios will jam long-range communications to prevent any ships from transmitting beyond our containment zone. Promisiuni. Sanitize the area of all hostiles. All voices must be silenced to preserve the Terran-Vasudan alliance. Dar ce mai aproape? Pilots, the transport Pisces is heading for the jump node. Destroy it before it can jump. Știu. Știu că e acolo, e mai greu să ajung la el. Come on, de-asta avem rachetele din lume. Fine. Great shot. Cine are ăsta? Orice trebuie să moară. Unde era ăla? Departe. Engage. Taking damage. Request cover. Nu există cover, există doar măcel. Attention all pilots, the PVT Ares is en route to the Fermi Communications Terminal. If that transport docks, it'll be able to use the terminal to bypass our jamming field. Destroy Ares, ASAP. Shit. Ce ai cu scuturile mele jos? Mă trăiește pe cine vrei să mor, pe ăsta sau pe ăla? Că e cam complicată situația aici. Nu ales de mor. Damn it! Trebuie să dintr-o parte în alta. Și prea departe. Da, nu? Un pic de energie la arme, totuși, jocule. Un pic mai multă energie la arme. Aries, cici. Sanitize the area, unul singur a rămas. Come on! Dar poate trebuie să luăm rachete mai puternice, dacă asta trebuie să omorâm. Am luat horneturile pentru nea.
Krios departing now. Alpha and Beta follow us out. Recepție, din plecăm. Au! Dar e mai greu decât mă așteptam. S-ar putea să fie nevoie să dăm dificultatea mai mică. Well done, pilot. You executed a clean sweep of the area and contained a volatile incident. Basudin Command remains unaware of these events and the peace treaty remains intact. Yay! Ne-am omorât proprii noștri aliați. Siguranță n-avea nevoie de ce e ăla? Cruiserul ăla și de... We've just received an urgent request for assistance from Vasudin Intelligence. Shivans have attacked a Vasudin science convoy conducting classified research in the Deneb asteroid belt. Although the convoy repelled the first wave of fighters, they expect the Shivans to return at any time. Alpha and Beta, we're deploying your wings to reinforce their position. Recepție. The convoy is awaiting a rendezvous with the PVD Pinnacle, but the destroyer will not arrive in Deneb for several hours. However, the Pinnacle is sending advanced wings to secure the area prior to the rendezvous. Your mission is to defend the convoy until they arrive. Și altă misiune? Terran Command has placed a high priority on the successful completion of this mission. The research carried by that convoy could prove invaluable to our two species in the future. Don't let them down, pilots. Nu promit nimic. Acum am dat în interceptoare. Ok. Should I get into that? Those fighting missiles. Okay. It is good to see you, pilots. We have already engaged the second wave of fighters. Please assist. Engaging now. What's your status, Chenzid? We have sustained minor damage. Our formation creates an effective fighter screen, but the Shivans are numerous and persistent. Excellent job, pilot. Rachetele up. Constant. Hello. Te pe loc. Te trag în tine. Fost morți în afară de ăla. Support ship being deployed. Vreau să fiu înarmat pentru următorul val. Busy? What do you mean busy? We've secured the area, Command. All bandits have been neutralized. Good work, pilots. Keep an eye out for enemy ships. The Pinnacle's fighters will arrive in a few minutes. Yes, sir. Come on, că vreau să scanez cargo-ul ăla. So, what kind of research are you doing here, Chenzit? Rearming. That is classified information, Beta 3. Oh, come on. Just a little hint. Like, what's in those cargo containers? Weapons? New subspace drives? Shivan technology? Cargo classified. Give it a rest, Beta. You know this books never tell anyone anything. All will be revealed in due time, pilot. This area of space should prove most fruitful to our scientific endeavors. We look forward to sharing our findings with you when our scientists on the Pinnacle complete their research. Aveți oameni de știință pe un distrugător care o să vadă luptă mereu? Acum am văzut că avem o întreagă bază de asteroizi acolo. Another wave of fighters inbound. Engaging now. Engaging now, sir. Engage! Toată lumea interceptați țintele. Protejați convoiul. Poate au venit pe noi. New bandits in the area. Doamne, se întorc căcații ăștia. Atât de repede. Dai pe loc și lasă-mă să te omor. Avem 3 kilulețe. 3 kg. Fuck. Ok, am pierdut armele la un moment dat.
Roger, sir. On our way. Unde ești? Teta cargo, teta cargo, teta cargo. Aiuta. What? Mai e unul? Da, erau să împici armele. Okay. Bombers jumping in with fighter escort. Take them out before they can do any damage to Back, convoy. back. Engaging now, sir. Rearming complete, sir. Scot fighter poate să supraviețuiască o vreme. Bombardierele sunt problema. I do. The bombers are history. Good work, everyone. Hai să nu-i lăsăm să se apropie. Ții de frână. Hei, rachetele astea de dogfight nu sunt foarte de dogfight. Avem nevoie de ceva mai bun. Hai, Palox, caut de căcat. Nu-i World of Tanks aici, te învârți ca piriete în jurul meu dintr-o dată. Ah, fine, ia-ți o rachetă în bol. Aha! Doar 4 ghile în tot măcelul nou. Ce znitul rămâne în viață, zău. Looks like that's the last of that wave. Resuming escort. Serios, mă las să scanez cargo containerul ăsta? Că bani. Vreau să fie un container aici care nu-i protej. Au început să tragă în asteroischi pe drum. Shivans aren't putting up much of a fight. Look at the convoy. It's barely been touched. I would have thought they would sortie more bombers. They haven't been the same since we took out the Lucifer. They've lost the will to fight or something. Not that I'm complaining, of course. Da. Dar nu, iar un inamic care e hive mind. Controlați o singură entitate puternică. Ce noroc avem noi pământenii cu entitățile astea, cu extraterestrii ăștia care se controlați toți de o singură conștiință și odată ce omorâm conștiința aia. Ah, fuck. There's several clicks out. Don't worry about them until they get close to the convoy. Da. Aia e momeală. That's bait. Vor să ne tragă acolo ca să vină bombardierile lângă convoi. Terran Science Vessel Einstein calling any allied ships in the area. We are under attack from Shivan fighters. Request assistance. A Terran vessel? Command, this is restricted space. There are no other Terran ships authorized in this area. We'll sort that out later, Chestnut. Pilots, break off and help the Einstein. That's an order. What about the convoy? We are safe for the moment, Alpha. Assist your own. Yes, sir. Protejați. Alpha vine acolo, Beta rămâne cu convoiul. Ah, fuck, dragoni. N-am găsit un bag cu dragoni, dragonii sunt oribili. Cazul de scorpioni erau probleme. Ah! Da, sunt oribili dacă se mișcă, dacă stă și eu am pot. Nu-s la fel de oribil. Sar strafe-ul tău. Mersi! Einstein, du-te la o parte! Hai, 79 HP-ul meu! Shit! Energie la arme, ce e aia?
ce se mănâncă. Bun. Next, 8 kg. Bun. Următorul, stai pe loc și lasă-mă să tragă bine. Ai doar 41% damage, stai încolo. Okay, never mind. Oh! Primary objective failed. Now tracking the Einstein's escape pods. Alpha and Beta stand by for further orders. Da, foarte ciudat. Eu nu cred că putem salva nava aia. Pilot, your new objective is to recover the escape pods. We will deploy reinforcements to protect the Vasudan convoy. Transmitting jump coordinates now. Recepție, eu sunt 22 de HP cumva. Fantastic. Nu spunem, continuăm acum cu... cred că e misiune. We've tracked the Einstein's escape pods to a remote location within the Deneb system. As you know, Hermes-class escape pods are equipped with stripped-down subspace drives that can only be used once, after which they must be replaced. This necessitates the deployment of a retrieval ship that can accommodate the pods in its hangar bay. The ferocity of the Shivan attack left the escape pods with little time to properly calculate jump coordinates, forcing them to jump to the first available destination. Although they're in no immediate danger, it'll be some time before Allied forces can be deployed to assist. Your wings have been assigned to safeguard the pods until they can be retrieved. The strength of the Shivan forces in this sector is unknown. We do not believe they will concern themselves with the escape pods, but the arrival of 2 fighter wings will probably draw their attention. Destroy any Shivan vessel that interferes with your mission objectives. Eu și al meu 22% HP. Și da, era scriptată să explodeze Einstein acolo. Teoretic. Fuck. Okay, I'm reading the escape pods at 2,500 meters. Moving to escort formation. Fuck, asta consumă atât de multă energie. Alpha, voi protejați asta. Beta, protejați Einstein 2. Einstein escape pod. This is Beta 1 of the 91st Phantom's GTD Krios. We have orders to protect your craft. Please acknowledge. Acknowledge, Beta, and standing by. We appreciate your help. Mă uit la HP-ul meu și mă gândesc cum o să fac eu misiunea asta. Cu o singură rachetă și fără muniție. Și fără HP. I've transmitted our coordinates to the Creo. It will be a while before they get here, so we'll have to sit tight for a bit. Fantastic. I just hope that convoy will be all right while we're away. 40 crew for a dozen fighters with cargo. It's not my idea of a fair trade. I wouldn't worry. That convoy seemed pretty well protected. It'd take a really large or really coordinated attack to punch through that turret screen. Besides, Command said reinforcements were on their way. Suspect, foarte suspect. Extrem de suspect chiar acum că mă gândesc, o navă de știință a apărut acolo fix când am aflat noi de convoiul ăla. Miroase a conspirație. Îmi miroase a conspirație. Ce mișto arată capsulele astea. Eu cred că ce puțin unii din... Unii din grupurile noastre. Dacă puteai să nu tragi cu rachete după mine, ar fi mișto. Dacă puteai să nu tragi după mine deloc, ar fi la fel de mișto. Aia a fost ultima mea rachetă. Turnul ăsta de lateral inutile aproape. Contra șivanilor se pare. Greu de nimerit, consumă energie degeaba. Stai pe loc!
că vrei să te omori dacă nu stai pe loc. Eu trebuie să le înlocuiesc la restora, că ăștia văd că s-au ocupat să tragă cu Prometeu, care nu-i ban și Prometeu e foarte eficient contra... Nu mai să scoatem astea. Măcar 100%. 100%. Oh, time to go. Așteptam locul de la rachete, dar am uitat că am rămas pe rachete. Am rămas fără spațiu pe masă pentru mouse. Hai și mori! Bine că și banii ăștia de veniți la dacă luptau la energie maximă, am fi avut probleme. Înapoi la poziții de escortă. Băi, dar încet se mișcă este. Știi cine muzica asta constant? O să te rupe. Bine ați venit la lejeritate. It's not a day. Singurul motiv pentru care și Vani s-ar să se atace pe ăștia e că suntem noi aici. Ah, crap. We've lost the escape pod. What? Cum? The fuck? Return to base, everybody. There's nothing else we can do here. What the fuck? Cum au murit instant toți? Iar au teleportat ăștia un grup de fighteri care au mers fix pe ei. It seems that the Shivan presence in this system is greater than we had initially assumed. Not only was our recovery operation compromised, but Command grossly underestimated the threat to our joint operation in the asteroid belt. Be glad that you were not there, pilots. The Shivans launched a savage attack that wiped out not only your reinforcements, but the entire Vasudan convoy as well. When the Pinnacle's fighters arrived, they found only a few damaged cargo containers among the debris. These containers were recovered intact, but irreplaceable materials and research were lost aboard the ships and cargo that were destroyed. Admiral Scott has issued a formal apology to Vasudan intelligence for our failure to protect the convoy. Although the Vasudans are justifiably upset over this incident, they have fortunately chosen not to hold it against us. They have responded that the Shivan threat is too great to risk jeopardizing the alliance over such matters. Once the Shivans have been neutralized, our species will be able to more effectively focus our attentions on research and recovery. Unfortunately, Command does not share the Vasudans' optimism on the outcome of today's events. GTI has launched a formal inquiry into this incident, and you have been grounded for the duration of the investigation. What the fuck? Let's see. Okay, I'm reading the escape pods at 2,500 meters. Moving to escort formation. Dar numai eu sunt aici, de ce nu mai pe mine o pus acolo? Dar n-am rachete, n-am nimic, pur și simplu trebuie să... Ia să văd dacă pot să repornesc misiunea cealaltă. Dacă pot să repornesc misiunea cealaltă fără să... Nope. Asta e salvarea pe care o avem, tovarăș. Okay, I'm reading the escape pods at 20... Puteam să nu mă lovesc de ei, da, dai mei. Okay. Iar!
Mai luiți mai mult de mine, idioților. Okay, I'm reading the escape pods at 2,500 meters. Moving to escort formation. Ce pun mai rău decât tot ce pot. Okay. Looks like the Shivans didn't follow them here. That's a good sign. Deci al treilea atac ala cel mai periculos și trebuie să mă bag în fața lor. Beta 1 of the 91st Phantom's GTD Krios. We have orders to protect Cumva, your craft. cu al meu 22 de Please HP. Acknowledge Beta and standing by. We appreciate your help. Înțeleg de ce oamenii erau un pic frustrați de misiunile jocului ăstuia. Mai ales când au apărut prima oară. Oh, da, o să te protejăm, o să te punem să escortezi. I've transmitted our coordinates to the Creo. It will be a while before they get here, so we'll have to sit tight for a bit. Să escortezi navele astea, dar apropo, o să apară un grup întreg de fightere instant în rază de acțiune și o să ignore orice fightere doar ca să te atace pe tine. Ca să atace escorta ta. Pe când în jocul celălalt, în jocul de bază, un fighter atacat încerca să nu stătea pe loc să tragă. Ok. Come on, unde sunt? Sau da, adevărul și părpă. Bine, vine stream. Come on, unde ești? Unde ești? Credeam că și Vani slab, băi! Pomenite aici ne-a distrus escorta fără probleme. Dar slabi. Chiar racheta asta trebuie să păstrez pentru ăia care vin. Hai odată și Vanilor, hai. Nu mai rămâne viteza blocată. Looks like the Shivans found us. Break and attack. Eu sunt bumeala, se pare. Neau. Trebuie că tragă noi și nu capsule, e bine. Fuck. Dacă voi de și Vani cu tehnologia voastră avansată și locul vostru instant. Vezi, noroc, comanda a fost idiotă și nu mă lăsa să mă duc. Nu mi-a dat timp nici să mă reînarmez. Am urât, mă. Vrem racheta. Ok. Am omorât doi. Pardon. Că aici ne-a distrus. Și mâna departe de buton de rachete. Starting output fail to start recording. Ce mânevează căcatul ăsta. Măcar nu pornește totuși. Măcar atât. Stat end în greșeală iar. Dați un moment. Settings, hotkeys, start recording, clear. Deocamdată, dacă tot apăt butoane de greșeală pe aici, mai bine le scot acum. Nu trebuie că nici nu mai registrez cu OBS-ul deocamdată, că fac fază general și trebuie fraps pentru ăla, nu trebuie să am buton shortcut de înregistrare la jocul ăsta. Come on, come on. Valul 2. Unde-i valul 2? Dar iar au apărut fiți lângă noi. E cam nesimțirea asta, jocule. Au apărut fix lângă noi și au lansat deja rachetele. Mare nesimțire. Și rachetele, spre deosebire de torpile, nu pot să fie interceptate. Ai jocule, de ce ești de picat? Nu mă face să scad dificultatea, o să fac asta. De jos că n-are nici checkpoint între misiuni în jocul ăsta. Dacă avem energie, avem ceva energie, avem nevoie de full power pe arme.
Alfa e ținta ta? De unde ne mai vine ăștia? Din dreapta la un moment dat, nu? Parcă dacă ți-mi vine minte. Da, pula! 70%, ăla e ocupat, ăsta e ocupat. 40%. Eu n-am putut să le fac nimic. M-am băgat în fața lor. Ei au putut să lanseze un atac care a făcut un singur atac de rachete. 60% damage. Cam bullshit jocule, nu crezi? Ei, m-am scăpat de Brava. Teoretic. Abia. Backup, muniție, ceva. No, trebuie să știi că misiunea următoare. Trebuie să știi că misiunea următoare e instantă. Drept urmare trebuie să dai restart. Când realizezi că misiunea următoare e restart, trebuie să dai restart la misiune, dar nu mai poți. Da, design stupid la misiune, ce să zic. E design stupid. Că jocul te pune instanță, zice, o, da, trebuia să știi că misiunea următoare era de genul. Dragoni, ok. Oh, crap. Fără să mă nimeriți pe mine, aliaților. This is the GTV Repulse. We have orders to recover the escape pods. Repulse, grăbește-te, să-mi pute treaba. Looks like the repulse got the Shivan's attention. They're no longer targeting the bombs. O să fiu atent, că o să mă lovesc de aia și o să mor. Regimul ăsta. Repulse, dai un transportor de muniție? Nu, n-ai. Când HP-ul se duce la o misiune de la alta și nivelul de muniție e problemă. Alpha, tu protejezi ăla în caz că... Full speed! Gândea că niciodată... Sunt anticoare, fightere. Apoi, dacă dai niște muniție, ar fi mișto. Unde-s fighterele tale? Da, am venit aici doar să mă... Fără escorte deloc. Știam că sunteți voi pe aici. Dacă eram toți morți, ce făceai? Să luai în bot, aia făceai. Da, cred că o să... Dăm noi nivelul de dificultate. Fac să pe departe ăștia. Să încercați să nu las să ajungă lângă Liporz, dar... Cineva sper că și-a duce că n-am fucking muniție. The operation was a complete success. Acknowledged, pilot. Assist Alpha and Beta Freedom. Once the Einstein survivors are on board, secure... Ceva sună ciudat acolo și ne-am 4 HP. Ăla zicea ceva, dar eram ocupat să dau un... Hey, what's with those new fighters? I can't seem to target any of them. Must be some new R&D prototype. I didn't know they had stealth technology. They always get first shot on all the cool stuff. Eram ocupat să nu mor cu 4 HP. Crap. Mai, dați-mi ei! Specială în bombardiere! Victorie! 4 HP. Și da, ziceau cineva de misiuni îndeplinite cu succes. Nu chiar victorie, că mai sunt ăștia. Iar vin ăștia cu toate cele 11.000 de rachete pe care le-au ei. Wow.
fi să nu murim acum la final de misiune, să facem asta iar. Începem iar cu 22 de HP. GTD Krios now on station, commencing pod retrieval. Krios! Wait a minute. Who's supposed to be picking us up? Stand by. We've got a bit of a situation here. Pilots, we're launching additional fighters to assist you. Keep the Shivans away from the pods. Da. Am văzut ceva nou. Bombardier iar. Toată lumea distrugeți toată lumea. Avem două... Fuck. Avem două distrugătoare aici. Dintr-o dată avem două distrugătoare în acea zonă. Pământul a avut unul singur care încerca să salveze, ha? Shit. Am mult scut, am nevoie de mai mult scut. More bombers arriving. They're targeting the Krios. Woohoo! Cineva să dea în căcatul ăia de heavy fighter. Oh, shit. Nevoie de viteză! Nevoie de viteză, opresc bombele alea. Am nevoie de scut, am nevoie de damage, am nevoie de tot. Și bineînțeles că ăștia au turelele, dacă nu s-a mă rup. Krios! Lansează racul muniție? Nu, de ce dracu să avem muniție? De ce să ne dea jocurile alimentare când avem ambele portavioane aici? Portavioane distrugătoare de luptă, exact aceștia cu să-stea. Nu trebuie alimentări, nu trebuie rachete, nu trebuie reparații, nu trebuie ceapă antirachete. Nu-ți trebuie. Fucking mori odată. Și dacă puteam să mor fără să dai în mine cu aia. Să nu dai în mine cu aia. All hostiles have been neutralized. Excellent work, pilots. Repulse, ce ne-ai cu tine pe aici, dacă Krios e aici? Now, to the matter at hand. Admiral Glaive, what are you doing in this sector? Isn't the repulse currently assigned to Antares? I might ask you the same question, Admiral Scott. We were ordered to proceed directly to these coordinates to retrieve a set of escape pods. While your assistance is appreciated, sir, that does not give you the right to interfere with our mission. Both of the escape... We are not here to provide assistance, Admiral, nor are we interfering. We are here to retrieve the pods. Command has ordered us to ensure their safe and immediate transportation to Beta Aquilae. Your involvement is no longer required. We've received no notification of these orders. Nevertheless, the orders stand. You will transfer the second escape pod from your hangar bay to ours immediately. With all due respect, Admiral Glaive, I take orders from GTA High Command only. I will not transfer this pod to the Repulse or anywhere else without their express authorization. Eu nu mai vreau să fiu aici, lângă distrugătorul nostru. Very well. See that you contact them immediately to resolve this matter. In the meantime, we have business elsewhere. GTD Repulse out. Salutare, tovarăș Ștefan. Îmi place cum ambele distrugătoare aveau turelele poziționate să tragă unul în altul. Krios, pot să mă duc să repar, că mai am 4 HP. 4%. Jump back to base. Tu ești baza noastră? Ah, whatever.
Lucruri suspecte se întâmplă pe aici. Foarte suspecte lucrurile care se întâmplă pe aici. Good work, pilots. You successfully ensured the recovery of both escape pods, despite the confusion and unexpected outcome. The personnel on board the pod we retrieved are currently being debriefed and treated for the injuries they sustained during the battle. Command has yet to respond to our inquiries regarding the Repulse's presence in the Krios' theater of operations, so for the time being, Admiral Scott is treating this incident as a security breach. You will be updated as we receive further information. Unfortunately, this is not the only blemish on the GTI's record today. Not only was our recovery operation compromised, but Command grossly underestimated the threat to our joint operation in the asteroid belt. Be glad that you were not there, pilots. The Shivans launched a savage attack that wiped out not only your reinforcements, but the entire Vasudan convoy as well. When the Pinnacle's fighters arrived, they found only a few damaged cargo containers among the debris. These containers were recovered intact, but irreplaceable materials and research were lost aboard the ships and cargo that were destroyed. Admiral Scott has issued a formal apology to Vasudan intelligence for our failure to protect the convoy. Although the Vasudans are justifiably upset over this incident, they have fortunately chosen not to hold it against us. They have responded that the Shivan threat is too great to risk jeopardizing the alliance over such matters. Once the Shivans have been neutralized, our species will be able to more effectively focus our attentions on research and recovery. Ceva îmi spune că voiul ăla a fost atacat de Repulse, pentru că am văzut destule filme de spioni și agenți încât să știu cum se întâmplă asta, dar nu înțeleg dacă asta e misiune cuvânt. Da. Urmează ordine, dar fii alert. Lucrurile s-ar putea să nu fie pe cum se par. Ce vrei să fac acolo? Plus că am pierdut toată faza aia cu fighterele invizibile ale lui Repulse, pe care eram ocupat să nu pierd ultimul 4% de HP pe care îl aveam. Sincer, la cât de greu vrea jocul ăsta să fie easy. Trecem pe easy. Din easy, very easy, că vreau să mă bucur de poveste, nu să fac acolo manevre evazive. Sau rămânem la mediu, tovarăși? Mai rămânem la mediu, că ne ieșim de prea multe ori. Dacă ne mai dă iar o misiune în care, HP-ul și rachetele pe care le-ai avut în misiunea trecută, continuă în misiunea asta. Ha, fraiere, ai pus-o. Un pic bullshit misiunea asta. Intelligence has requested the help of our squadron to escort a convoy to a secret cargo transfer. The convoy consists of 3 ships, the GTC Adamant and 2 freighters with cargo. All 3 carry important supplies and research. To avoid detection, the rendezvous point is located within a dense asteroid field. Okay. Sentry guns have been placed at the destination, but the convoy will still require protection until it reaches the safe zone. Alpha and Beta wings will destroy any asteroids in its path. When the convoy has reached the safe zone, return to base. Asta trebuie ziar. Am văzut ce bune stunile alea. Nu prea deloc. Intelligence suspects that Shivan remnants may be using the asteroid field as a staging area. If any Shivans threaten the convoy, destroy them immediately. Okay. Escort de GTC Adamant, Iota 1, Iota 2. Iota. Ok, ce față mai avem noi? Doar asta, nimic, nu. Ok, ce arme avem? Ok. Și rachete neghidate. Miracol! Pare că jocul știe ce-mi place. Voi aveți Leech Cannon-ul, interesant. Eu pot să pun un Leech Cannon. Low hull damage, low shield damage, drains energy. Că poate m-ar interesa mai degrabă să le scot rolare energia ca să pot să eu mor mai ușor. Well, fine. Dacă comanda zice că n-avem nevoie de așa ceva, mergem fără așa ceva. Iar avem necunoscuți pe hartă. Fine place for a rendezvous. Does intelligence enjoy repairing asteroid damage? Affirmative, sir. Stay alert, pilots. We're entering the field now. Yes, sir. Ferry se poate proteja singur. Yes, sir. Adaman mă refer, de fapt. Alfa în dreapta, Beta în stânga și eu pe centru.
Asteroizii ăsta cam împart de nimic. Wow. Kratos l-a făcut misiunea în care trebuia să protejăm Galatea de asteroizi, nu? Voi n-aveți turele, bă, puteți să mergeți mai încet, nu trebuie să mergeți full speed. Heads up, we've got visitors. Of course we do. Putea să nu fie un moment în care n-am Incoming vizitat. Sheevan fighters, space alert. Alpha, stick with the convoy. We'll handle it. Promisiuni, promisiuni! Damn it! Reading a wing of Sheevan bomber. Unknown configuration. What do you make of that? Folosește-ți, bă, turelele, care tot le dai în Ships fightere. appear to be heavy bombers. Significant payload capacity. Intercept and scan if possible. Scan transmission received, Alpha 1. Continue with your mission. Bombardiere noi și vane, asta le mai trebuia nouă. Asta mai ne trebuia nouă. Okay. Un pic de damage, Iota 2 e bun, e aproape ruptă. Cred că a lovit un asteroid. Oh boy. Serios, puteai să nu facem misiunea asta iar? Well, mai e că unele misiuni sunt considerate succes adevărat dacă vii cu HP. Wow. A scăpai ochii, adamant. Se împute situația dacă stai pe aici. What the? Căzul și Ivan. Enemy wing has just arrived. Au, tot să după mine, în afară de ăla. You've got a bogey on your tail. Am văzut că am un bogey pe curul meu. Watch your back, sir. Ai fucking... Oh. Voi cu rachetele voastre. Down. S-a băgat bine ticălosul. Da, știu că e în spatele meu. Asteroids and Sheevan everywhere. The adamant is taking heavy damage. Request reinforcements. Epsilon wing is being deployed. Cred că am luat prea mult damage și a băgat Epsilonul. Come on. Fucking mort. Epsilon wing has arrived, awaiting orders. Yes, sir. Alpha protejează adamantul. Eu mă duc după ăsta. Că tunul ăsta nu se stare să vadă niște asteroizi, se pare. Warship being deployed. Aproape am ajuns. Aproape. Jesus, man. Enemy wing has just arrived. Comandat niște planuri să fie de damage. O, da, să evităm asteroizi. Siguranței o să fie o oarecum. Wow. Beta e complet moartă.
Caribă? Cum? Adică ce nu? The convoy is now in a safe zone. Clear out the rest of the hostiles and return to base. Rearming complete, sir. Beta, îmi pare rău că ai murit. Misiune îndeplinită și abia. Abia. Good work, pilots. The entire convoy made it to the safe zone. The research on board those ships will greatly help us in our fight against the Shivans. You are to be commended for your diligence in achieving your objectives despite the hazardous environment. The Shivan bomber class you encountered has been designated Seraphim. Your scans will be helpful in determining its capabilities. Our scientists will present the results of the data analysis shortly. Misiune perfectă. Am pierdut doar o întreagă aripă de escorte. Și a murit Beta. Beta 1. Beta 1 care avea posibilitatea, capabilitățile, competența să cheamă întăriri. Eu n-am astfel de posibilități. GTA High Command is pleased to report a major victory in our war against the Shivans. A combined Terran-Vasudan task force crushed a massive build-up of Shivan forces in Antares, destroying the SD Demiurge and a large number of supporting cruisers and cargo depots. With the removal of this nexus of activity, the Shivan armada has been fragmented into numerous smaller secondary fleets scattered throughout known space. Victory over the Shivans, though far from imminent, appears to be in sight. Both the GTA and the PvE are moving quickly to secure their positions and press the advantage. The GTD Minnow has been deployed to Beta Cygni and Betelgeuse, while the PVD Hope is en route to Vasuda and Alpha Centauri. The Krios, however, is returning to Antares to monitor Shivan behavior and investigate several pirate factions that have cropped up in the aftermath of the Shivan defeat. Pirați? Mai există Terran pirați? Command has informed us that the escape pod recovery mix-up in Deneb was due to a breakdown in communications. Misunderstandings and bureaucratic errors such as these have unfortunately plagued the GTI command structure ever since the loss of the GTD Legion several months ago. Both the Repulse and the Krios were accidentally assigned to the same operation, and the Repulse arrived first. The first escape pod landed in the Repulse's hangar bay, while the confused personnel on the second pod landed in the Krios. After the Krios received confirmation of the Repulse's orders, the escape pod and its occupants were transferred to Beta Aquile. Terran Command has classified all official records pertaining to their proceedings on this subject. Terran Command has classified, așa. In the absence of further information, the Krios is continuing to investigate the Einstein's appearance in the Deneb system. According to service logs, the Einstein was reported destroyed during the initial Shivan encounter at Ross 128. The Einstein had entered the system on a routine geological survey mission 3 days prior to the attack. Obviously, the Einstein's presence in Deneb during our recent operation contradicts the official record. Yeah, obviously. Before its alleged destruction at Ross 128. E serios? Muzică, calmează-te, te rog. Before its alleged destruction at Ross 128, the Einstein was under the command of Captain Ezra Tycho, a high-ranking GTI officer. Though its official duties were limited to low-level planetary studies, the Einstein may have been involved in covert operations and weapons research. The appearance of the Einstein in such a highly secure region of space is troubling. Analysis of the ship's flight pattern indicates that it was performing a high-level scan of the area in and around the Deneb asteroid belt. The Einstein would be in an ideal position to observe and record the activities of all Vasudan research convoys in the area. The purpose behind these scans, as well as any data the Einstein gathered, remain unknown. Our brief interrogations of the Einstein's survivors yielded little useful information on this subject, as most of the command crew were aboard the escape pod retrieved by the Repulse. Suspect, foarte suspect. Recent engagements with Shivan forces have revealed the existence of a new class of bomber, which we have designated Seraphim. The Seraphim appears to be similar to the Nephilim in most respects,
except that it boasts an additional 4 primary hardpoints, and its armament capacity is approximately 50% greater. Like the Nephilim, the Seraphim is a formidable foe. Pilots are advised to carry a heavy shield-damaging weapon such as the Banshee in theaters where these bombers are expected. We are unsure as to why the Shivans waited until now to introduce the Seraphim. Its deployment could have shifted the balance in a number of close engagements during the height of the Great War. Now, however, the Shivans appear to lack the initiative to use it effectively. Păi norocul nostru. Research and Development has completed field testing of its latest stealth fighter prototype, the GTF Loki. Featuring high maximum velocity and excellent maneuverability, the Loki is designed primarily as a reconnaissance fighter. Its shielded reactor chamber and compact hull give it a low sensor profile, enabling it to elude detection by enemy forces. Pursuant to regulations, the Loki's onboard IFF transponder will emit an encrypted signal to allow targeting by designated friendly units. At this time, the Loki is restricted to GTI pilots only. No pilot in the standard GTA fighter corps is to be authorized to fly the Loki until further notice. Oh, bine de noi, suntem speciali. Tot ce trebuie să facem a fost să omorâm aliați. Și prieteni. Approximately 1 hour ago, pirate raiders launched an attack on the Talos Particle Accelerator Complex in Antares. This facility houses top-secret GTI weapons research laboratories and is of the utmost strategic importance to the war effort. Stai un pic, ce? Some of the station's research modules, already weakened by previous Shivan attacks, breached containment during the engagement, causing a massive explosion that crippled the station and destroyed virtually every ship in the immediate area, including the pirate attack force and the facility's defensive perimeter. De ce pirații au fost atât de nebuni să atace o bază protejată de 4 cuceritoare? The only craft that remain are a crippled Leviathan-class cruiser, the GTC Lido, and 8 cargo containers containing critical weapons research. This information is extremely sensitive and must be recovered immediately. Okay. Since the security of this sector has been severely compromised, GTI forces will recover the materials to a safe location. The station will evacuate all personnel until repairs can be completed at a later date. Your assignment is to ensure that this operation proceeds smoothly. Nu promit nimic, că n-avem noi noroc de așa ceva. Due to the loss of the station's defenses, control of this area is extremely tenuous. We expect the pirates to return and possibly attempt to seize the weapon prototypes during their removal. You must prevent this at all costs. Ce pirați sunt ăștia de știu unde e baza asta secretă și keep the area secure until reinforcements arrive. A repair transport will attempt to bring the Lido systems online to help with your defense, but it may be some time before this can be accomplished. Command will deploy additional fighters as the need arises. Că de ce să-i trimite pe tot? Mă scuzați, pare că mă lua somnul. Cloak and Dagger. De ce să trimitem toate fighter-urile odată? Nu. Voi vă descurcați. Dacă e nevoie, adică după ce pierdem jumate din fightere sau mai multe, atunci o să mergeți voi la atac. Putem să luăm și noi Loki? 2-2-20. O, rachete mai puține. N-are rost. Da, arată exact ca un bombardier. Arată exact ca un bombardier. Cred. Okay, fine. Weapon loadout. Then it's what? What is this? Avenger cannonuri? Avenger. Că n-am scuturi, da, am n-ai tu Avenger cannonuri? Prometheus. High hull damage, moderate shield damage, high energy usage. Nu știu ce-l pui pe acolo, stăm ce-mi trebuie. High hull damage, moderate shield damage, low shield damage. Eu n-am încredere în voi, așa că o să-mi pun și Banshee-ul. Dar o să folosim deocamdată Prometheus de început. Cool. Holy crap, look at that! An entire chunk of the complex is gone. The pirates are nowhere to be found. That doesn't mean they won't be back. Keep your eyes open.
Recepție. Lambda 1, preparing to dock with the Lido. We're beginning the evacuation sequence now. Pilots, protect the escape pods until they can jump. Affirmative, sir. Affirmative, sir. Iota Wing, moving to collect cargo. Affirmative, sir. Ok, da, o să puteți trimite repulsul aici dacă vă e frică de pirați, dacă asta e vitale. So, think this will be a quiet patrol? N-ai cobit, Don't trebuie get să your ne hopes cobești. up. Things are never quiet around here. No kidding. Pirates in the area. Engaging enemy. Până și pirații au scuturi, băi. Jesus. Pirates are trying to steal the cargo. Wait, Cutlass 1 and 2 aren't freighters. They're drones. What's going on here? Ciucliți cu unul de altul. Drone. Okay. Scratch one band of pirates. Seemed a little too easy if you ask me. Something tells me we haven't seen the last of them. Ce cu aici? Materiale de focoase, ok. Cloak and Dagger, într-adevăr. Înțeleg de ce oamenii au refăcut totuși. Shivan's incoming. Looks like they decided to crash the party. Engaging the enemy. E cineva surprins că a venit Shivani. Și de asta ne-am luat tonul pentru Shivani. Shivani sunt totdeauna prezenți. Heads up, we've got visitors. Yes, we know. Engaging enemy. Oh, fuck. Am lansat eu un baraj întreg de rachete împotriva asteroidului ăstuia. Ok. Aud. Ok, mai plecat. Ok, mai avem de protejat? Enemy wing just arrived. Engaging the enemy. Foarte suspect că vin și pirați și Shivani. Moving to defend cargo. Kappa 1 requesting assistance. Pirates are in pursuit. Their freighters are broadcasting stolen IFF signals. Cover us. Scanează-l pe ăsta. Pare suspect. Kappa Wing, moving to collect. What the hell? Command, we have an unauthorized wing here. Seraphim bombers incoming. Protect the freighters. We'll figure out who's who later. Heads up. Pilots, we can't afford to lose that cargo. At your first opportunity, get a scan of at least one freighter from each Kappa Wing. Recepție. We're readying Delta Wing to assist. Stand by. K3, n-am scăpat, K3, come on. Bine că am scăpat înainte și după aia mi-a resetat ăsta Delta scanul. wing has arrived, awaiting orders. Engaging enemy. Unde dracu-i K? K2 scanat. Ce să scoai, jocule? What the fuck? What the fuck, jocule? Holy crap, look at that.
An entire chunk of the complex is gone. I'm on it. Dintr-o dată, vă asta. Apropo, 10 fightere pe lângă tine. Fă toate odată, acum. Cât mai repede. Bucățile astea, dar să mă încurcă. Lambda 1, preparing to dock with the Lido. Rămășițele astea. We're beginning the evacuation sequence now. Pilots, protect the escape pods until they can jump. Dacă nu sigur care trage în bucățile astea. Iota Wing, moving to collect cargo. Iota Wing, da? Păi nu mai atuze, ăștia au chef de manevre de spion. So, think this will be a quiet patrol? Băi, tu să zici. Don't get your hopes up. Things are never quiet around here. No kidding. Pirates in the area. Engaging now, sir. Și pentru că sunt partea altă unde sunt eu. Hei, tu cum poți dai marșalier și eu nu pot? Got a bogey on your tail. Pirates are trying to steal the cargo. You've got a bogey on you. Wait, that looks like you aren't freighters. They're drones. What's going on here? Dronele noastre, să vezi de dronele lor, weird. Toată scena asta e weird. Scratch one band of pirates. Acum vin și Vania, acum vin Seems și a little too easy if you ask me. Something tells me we haven't seen the last of them. Cheamă și vanilor, unde sunteți? Știu că vreți să veniți. Sunt pregătit pentru voi de data asta. Shivan's incoming. Looks like they decided to crash the party. Engaging Așa se now, pare. sir. New hostiles in the area. Rainier! Hai să ne grăbim internet pe ei. Înainte să vină navele. Nu, să vină navele de transport, o să vină totul haotic. Și o să pierd jumătate de HP pentru un singur atac, că nu s-a terminat cineva de bun. Te rog să mor. Și vani, pirați, nave ascunse, spioni. Hours! Repairs complete. Moving to defend cargo. Thank you, Leto. This is the Kappa 1 requesting assistance. Pirates are in pursuit. Their freighters are broadcasting stolen IFF signals. Cover us. Hai să vedem capa. Capital Wing, moving to collector. What the hell? Command, we have an unauthorized wing here. Seraphim bombers incoming. Protect the freighters. We'll figure out who's who later. Enemy wing just... Pilots, we can't afford to lose that cargo. At your first opportunity, get a scan of at least one freighter from each Kappa wing. We're readying Delta Wing to assist. Stand by. I'm losing systems. Help me out! Engaging the enemy. Un singur freighter din fiecare Delta capă. Wing has Nu arrived. trebuie să scanăm pe Awaiting toate. orders. Jesus! Cineva nu vrea să fie scanat, am eu impresia.
Numai să scanezi de acolo. You son of a bitch, jocule, găsisem perfect poziția perfectă. Oh, for fuck's sake. Dă-o la o parte. E, gata, ne-am calmat. E scanat. IFS resolved. Delta Wing, destroy the pirate freighter. Recepție. Am pierdut din altul. Engaging the enemy. Nu cargă-l, totuși. Nu cargă-l. All escape pods have jumped out safely. Care nu scăp. What the? Zen 4? I know. No. Hello, voi! Bineînțeles că au venit și bombardierele și vane acum. Să fie haosul complet! Total, absolut! Engaging the enemy. Alfa e moartă complet. Epsilon, vino aici! Ah, my god, jocule! Oh crap, look at that. An entire chunk of the complex is gone. The pirates are nowhere to be found. That doesn't mean they won't be back. Keep your eyes open. Affirmative, sir. Când o să aflu cine e responsabil pentru haosul ăsta, o să-l omor fără mine. E aproape sigur ei sunt tăiat de pe repals. Aproape sigur să ia după repals. Numai ei ar putea să fie. Dacă nu e cine. We're beginning the evacuation sequence now. Pilots, protect the escape pods until they can jump. Trebuia să-mi iau fucking rachete, dar... Cred că asta și mă dă să fac. Mă cac în hornetul ăsta, în swarmul ăsta de horneturi. Niciodată n-avem destul de rachete să facem ceva cu pecatul astea. Nici o fucking dată. Am rachete neghidate, dacă trebuie să dau în caturile alea de... să-l dau adevărul Morris. De nave de transport. Alternativ... Bomber? Where's my bomber missile? Do I have bomber missiles? Antibam, pot să iau 8 din astea. Sigur o să rezolvă ceva 8 din alea. Bine ai venit la house! Crap, look at that! An entire chunk of the complex is gone. Parcă voi n-ați văzut ce mai rămas din... Pirates are nowhere to be found. That doesn't mean they won't be back. Keep your eyes open. Lambda 1 preparing to dock with the Lido. Avem nevoie de rachete duble oricum. Engine power mai puțin, pentru scutul We're și beginning motor. the evacuation sequence now. Pilots, protect the escape pods until they can jump. Na, de pare dacă extraterestri nu mai simt Iota Wing, moving to collect cargo. zilele astea. Adică încă sunt periculoși, dar se pare că avem niște trădători în rândurile noastre. So, think this will be a quiet patrol? Don't get your hopes up. Things are never quiet around here. No kidding. Pirates in the area. Engaging the enemy. Let's kill some fucking pirates. Pirați, auzi mă, pirați. Cumva și Vani lăsa pe ăștia în viață. Mamă, adică mă gândesc că așa poți să mergi cu furul. O, te rog. Epsilon, te vreau aici. Wait, Cutlass 1 and 2 aren't freighters. They're drones. What's going on here? Engaging the enemy. Epsilon Wing has arrived, awaiting orders. Epsilon, omoară tot ce mișcă. Care nu e al nostru, bineînțeles. Nu mai stăm să ne jucăm cu pirații ăștia? Ok.
Scratch one band of pirates. Affirmative, sir. Seemed a little too easy, if you ask me. Tu și gura ta mare, Alpha 2. Haven't seen the last of them. Unul din ei vali, probabil. Alpha 2 trebuie să gobească repede. Să zic, e prea ușor. Adică, aproape că aș fi zis, ce bine ar fi dacă ar veni niște fucking șivani. Looks like they decided to crash the party. Engaging now, sir. Repede vă joc. Avem 3 aripi aici, avem avantaj numeric. Iși. Enemy wing just arrived. The escape pods are under attack. Protect them. You fucking kidding me? Spune că glumești. Cumva. Oh, crap. Look at that. An entire chunk of the complex is gone. The pirates are nowhere to be found. That doesn't mean they won't be back. Keep your eyes open. I'm on it. Epsilon Wing has arrived, awaiting order. Lambda 1 preparing to dock with the Lido. Affirmative, sir. Am pierdut capsule de salvare. Până acum nu au atacat deloc capsule de salvare, dar de data asta le-au atacat și au murit instant. Serios. Iota Wing moving to collect cargo. Voi trebuie să vă coordonați mai bine. Și voi trebuie să nu dați în fucking Tantalus. Idioților. So, think this will be a quiet patrol? Don't get your hopes up. Things are never quiet around Bine că mi-am făcut damage la Tantalus în ce când zis bucățile alea. Degeaba. No kidding. Pirates in the area. Engaging enemy. Și asta întotdeauna pe partea altă. De fiecare dată. Great shot. The pirates are trying to steal the cargo. Wait, Mă ocup. Cutlass 1 and 2 aren't freighters. They're drones. What's going on here? Poți să nu te bagi în fața lui? Am nevoie de muniție. Am nevoie de Epsilon să protejeze nava de transport. Scratch one band of pirates. Seemed a little too easy, if you ask me. Tu se taci. Something tells me we haven't seen the last of them. Yes, sir. Net o să fie protejat de Alpha Wing. Affirmative, sir. Vreau să-și revine aici. Nu m-a acordat prioritate. Alea-s drone care încercau să fure cargo-ul ăsta. Drone teoretic de pirați între ghilimele. Looks like they decided to crash the party. Here come the big boys. Come on, dă muniție. Oh shit. Rearming complete, sir. Ce-ați auzit acolo? Au fost sunet de rachete care erau pe cale să intre în mine. Vă lăsați nava de escortă în pace. Toru, te-ai reparat odată? Dacă e tot să... Fuck, ăla e tonul greșit. Pentru și dacă e să tot să credem că pirații ăștia nu sunt pirați, atunci cum ar fi murit primul val de pirați? Drone! Așa au murit primul val de pirați. Mori odată, mori, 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 mori. Repairs complete. Moving to defend cargo. Heads up, we have company. Whoa! This is the Kappa 1 requesting assistance. Pirates are in pursuit. Their freighters are broadcasting stolen IFS signals. Cover us. Check your six, pilot. I fucking know. Am fi aproape mort. Unde n-ai mai capa? Capa! Kappa Wing, moving to collect. What the hell?
Command, we have an unauthorized wing here. Seraphim bombers incoming. Protect the freighters. We'll figure out who's who later. New hostile. Pilots, we can't afford to lose that cargo. At your first opportunity, get a scan of at least one freighter from each Kappa wing. Engaging the enemy. We're readying Delta Wing to assist. Stand Fucking by. scanează odată! Nu pot să scanez de la unghiul ăsta, e prea periculos unghiul ăsta. 1. Delta Wing has arrived, awaiting orders. Engaging enemy. Ok. Valul 2 de capa-uri. Eu văd fighterele alea. Taking damage. Request cover. IFS resolved. Delta Wing, destroy the pirate freighters. Jesus! Enemy wing has just arrived. Nu tunul care trebuie pentru voi. Ce unde sunt ăștia? Tu! Lasă containerul ăla în pace! Engaging now, sir. De mult, este de-al nostru. Mai de-al lor. All escape pods have jumped out safely. Am scăpat de o problemă. Urma și celelalte 1000 de probleme. Toți și vanii ăștia cu bombardierile lor care sunt aici. Beta, treaba ta e să protejezi Leto. Impressive, pilot. Treaba mai e să iau fucking rachete. On our way. Fantastic! Suntem încă în viață. Alfa, treaba ta e să protejezi Leto, că e aproape mort, săracul. Am fost de lor, au fost mai multe de lor. Era cam clar că erau de lor, că doar veniseră pirații în escortă lângă ei. Pirați între ghilimele, da. Suspect că vin pirații și vanii să ne atace aici. Că mai, dă muniție. Rearming complete, sir. Mersi, Jesus Christ, și din avea un suport 1. Pleacă din That's zona asta. affirmative, sir. Departing now. Te chemăm când e nevoie. Recover the cargo. Am auzit ceva. E prea liniște. Misiunea asta spre haotice, sincer să joc pe mediu. Am auzit ceva. All the cargo has been recovered. Excellent work. Cool. Wow, și nu a murit mai am decât Alpha 3. RIP Alpha 3. Ai murit eroic. Epsilon a venit cu Loki-uri? Jesus fucking Christ, cele mai de căca nave pe care puteam să le avem, le-au trimis nouă. GTC's Iactus and Python now on station. Pilots, you are relieved. Dar sigur că ăștia trebuie să facă ceva. Departing now. Thanks for the cover, pilots. Ești binevenit, Leto. Mult noroc. Ăștia, uita că am avut 4 crucișitoare în zona asta când au venit pirații și au rămas doar cu una din ele și jumate de asteroid. Cu siguranță astea două o să facă treaba. Hai, azi plecăm de aici. Misiune îndeplinită, am scanat tot, am făcut tot, niciun cargo n-a fost recuperat de alții, teoretic. Toți pirații sunt morți, toți șivanii sunt morți, Leto a scăpat, jumătatea de stație încă întreagă. Excellent work, pilots. Perfect. The weapon prototypes were successfully recovered with all records intact. This achievement will prove invaluable to the war effort. You also helped to rescue the facility's complement of scientists. Every life saved is critical to the war effort. You are to be commended for your skill in completing your objectives. We are pleased that the GTC Leto survived this engagement. With a few days repair in dry dock and a new crew, she'll soon be able to return to active duty. Great work protecting a valuable fleet asset.
With the sector now secure, repair work has already begun on the Talos laboratory. The GTI expects to have the station operational again within the month. Ca să vină pirații să o arunce în aer iar. Hai, ce am avut acolo? 6 doar. Doar 6 ghiruri am avut pentru mine nostru. Un Apollo. Un Apollo. Drone Amazon Advance. Kronos. Amazon Advance sunt freighterele alea care sunt drone, astea sunt freightere normale și un 3 manticori, ok? Well, să spun în spoiler, am scăpat de aviația britanică. Bine, aviația aia alte. Și o să fii surprins de care aviația aia altă o să fie. Mă, ce puțin am scăpat eu, nu știu, cred că voi mai aveți vreo 3-4 episoade. Ok. În total am omorât 35 de fightere în cariera noastră de agenți secreți. Wow! De agenți ai serviciilor de inteligență. Noi avem fightere și distrugătoare. Following the recovery of the Talos particle accelerator, the Antari system is nearly secure. Residual pirate activity is almost non-existent, and the Shivan presence in this system is too scattered and disorganized to present a credible threat. Ce alte astfel de minciuni? With the pressure on our core systems relieved, GTI is stepping up research and development of new technologies. Several important projects are nearing completion, and GTI has decided to move them to Beta Aquila, where their results can be more closely monitored. Oh, da, suntem bine în presiune. Mai bine de dai spoilere. In this mission, you will be tasked with guarding a GTI science convoy as it transfers its cargo to Beta Aquila. The convoy consists of 3 Faustus-class cruisers, the GTSC Moreau, the GTSC Idun, and the GTSC Ratna. The cruisers are carrying research and prototypes for Project Eumenides, the GTI's most highly classified weapons program. You will escort the cruisers as far as the Beta Aquila jump node. Upon reaching Beta Aquila, the cruisers will be joined by a second escort and taken to a secret location. Fucking locații secrete iar, de care află toți pirații. Because of the extremely sensitive nature of this convoy, we are assigning 3 wings to protect it. However, we do not believe you will encounter significant resistance. Because of the scarcity of Shivans in this system, the remaining ships seem to be unable to coordinate their attacks effectively. As always, GTI will be on hand to monitor your progress. Good luck. Oh, da, o să trimitem 3 aripi, adică când știam că o să vină pirații să vă atace, eu am trimis doar 2 aripi. Dar acum că știm că șivanii n-au niciun motiv să vă atace, că sunt împrăștiați și nu ne așteptăm să fiți atacați, 3 aripi. Da. Nu te alarma de faptul că am pus 3 aripi acum, nimic nu se întâmplă. Nimic nu se întâmplă. De asta mi-au dat arme anti-șivane, că nimic nu se întâmplă. Prometheus, Și nu, m-am săturat de căcaturile de rachete de... Oh, ai 5 rachete de astea, rachete neghidate și astea. Oricum trebuia să scăpăm de britanicii aia când am ajuns în Africa, dar nu, ei se pare că poate să facă fightere în Africa. Te câte britanici. Nu ne-am văzut restul. I hate escort missions. 3 hours of order for 5 minutes of action. If you're lucky. Yes, Roger sir. that. No kidding. Wish I could put my fighter on autopilot and take a nap. I'm on it. Pilots, stay alert. The cargo on these cruisers is extremely valuable to the GTI. The fuck? Ce scârți e, băi? Dar da, mi-am pus fucking Epsilon Wing în locurile lor. Mi-am rearanjat eu fighterele. Escadroanele aia scârție, că poși idioții ăștia dă unul în altul. Alpha! Forman mini! Idioților. Și ăia acolo. Gamma! Forman mini! Prășteați-vă un pic, nu vă loviți!
Take your feet off the dashboard, pilots. We've got bandits to kill. Affirmative, sir. Recepție. Scorpioni. Scorpionii ăștia pare să fie o capcană. Hello, Jivanilor, bun. Zero damage peste tot. În afară de 2% eu, cumva. Hey, what was that? What? What was Unable what? to identify signal. Well, I thought no. Moreu zici ceva. Acum am mai făcut foarte suspicios. Alfa, protejează ținta. Affirmative, sir. V-ați împrăștiat bine de data asta? Nu vă mai ciuniți unul în altul să vă pierdeți scuturile, să muriți așa din explozii, că sunteți ai idioți? Wow, miracle! Trebuie să fac babysit la ăștia. What? There! That! What? I hear it too. Probably just a communications murmur, pilots. Ala nu a sunat murmăr de comunicații, Moreo. Și vine de la tine. Bombardiere. What is that? Pilots, the Moreau's comm system is none of your business. Do your job. Ai un șivan acolo. Eu cred că ai un șivan în nava ta, Moreo. Bridge! Command! They're gone! They've escaped! What was that, Lieutenant? Do you hear me? They're gone! The whole lab is trashed! The scientists are dead! Get a team down here now! Oh. Moreau, come in. This is Terran Command. Moreau, please respond. Shit. What the hell? Shit. Ok, nu-i deloc alarmant sunetul ăla. Command! They broke the loop! All of them! Send transport! They're everywhere! Oh my god. No. Command! Help! Get us out of here! Something landed on my fighter. I can't. The fuck? Pilots, we are revising your mission objectives. Maintain your escort of the Ratna. Stand by for further orders. Yes, sir. Stop it, Command. What is going on here? What's he wearing those cruisers? Șivan, ce putea să fie acolo? Adică nu ți-a dat seama, dar Jesus. Crap. Pilots, you must not allow the Shivans to gain control of the Ratna. Protect it at all costs. With what? Sticks? They're swarming us. Scuttle the Ratna and let's get out of here. Negative, pilots. Maintain your stations. That's a direct order. Reinforcements will be available shortly. Engaging enemy. Întâlnirea să vine curând cu noi, suntem toți morți aici. Și eu nu mai au rachete. You've got a bogey on. Holy shit. Come on. Oh crap. Demon-class destroyer doing in Antares? Pilots, do not engage the Abaddon. Maintain full escort of the Ratna. Full escort, nu mai nimeni, inclusiv eu. Ok. Timpul să scădem dificultatea. Shut up, you.
A venit boss, dar nici n-a realizat că eram în circuit, ok. Tu, fuck off cu alea, să n-aude lochiurile voastre. Să mergem aici cu o tonă de tunuri dacă trebuie să ne apărăm acolo. Pune la... Avem o tonă de tunuri? Aia e întrebarea, că nu cred că avem o tonă de tunuri. Invers, idioților. Știu că voi iubiți să fiți Gigi Contra, dar nu. Nu fiți Gigi Contra? Dubla 2. Ăla de sus, nu? Nu știu dacă am destule. Eu am, s-ar putea să am destule, ok. Treci acolo. Da, niște escorte de căcat. Trebuie să aveți voi, asta trebuie să aveți voi. Tu, ia-ți ăsta acolo. Ei, de curul nostru. Și da, aveau, aproape sigur aveau și vani acolo care au scăpat, că... și aveau și vani pe toate navele și aveau atât de mulți și vani încât eu lăsat să scape, încât au putut să scape. Ce rachete avem noi pentru voi? Antibamere? Nu pentru mine, pentru voi. Nici voi stați bine cu rachetele astea, nu? Astea sunt interceptoare, dogfighting missile plus rachetele normale. Nu cred că vă trebuie vouă rachetele normale, luați interceptoare. Avem destule să dați. Voi vă descurcați mai bine cu ele decât mă descurc eu. Să facem un... Surprise, motherfucker, da! Îmi place că la nu e nimic de alarmat, nu vă alarmați. Ce se întâmplă pe comunicație, acolo nu e problema voastră. Că nu trebuie să trimitem pe cineva să investigheze. E sigur de asta, Command? Ok, și eu o să rămân cu rachete, că... Mie îmi trebuie o rachetă, în același timp aș vrea să-mi iau... Racheta antibombardiere. Sau mai bine așa. Ar putea să mergi și eu cu 30 din astea. Antibombere, rachete de dogfight. Fain, încercăm cu astea. Putere de omorâ bombardiere avem, să avem 4 tonuri din astea. Okay. Totul e bine pe aici. Ne. I hate escort missions. 3 hours aboard for 5 minutes of action. Mergea noastră sare. No kidding. Wish I could put my fighter on autopilot and take a nap. Ok, asta acolo, ăștia sunt aici și al trei cu mine în dreapta. Ăștia cred că sunt și vanii aia pe care i-am capturat în freighterul ăla mai de mult, cred că da. Acum mai las în pace, că măcar scriptul eu la început i-au pus separat. Și văd că sunt puși în... nu chiar, în afară de idioții ăia doi. Că era unul în altul. Tu! Gamma! What the fuck? Gamma! Roger that, sir. Vină la mine, idioților. Protejează ținta, așa. În timpul să auzim sunete ciudate iar. Hello boys! Nu promit nimic. Îți dăm cu rachetă data totuși. Că bă-ți plată tururi de laser în față. Damn. Fine, am scături. Și-a început. Hey, what was that? What was what? Well, I thought no, never mind. Dragul ăsta, sincer, din nou, observ de ce oamenii au depus atât de mult efort încât au refăcut
expansiunea asta să o fie mai balansată, mai bună, mai interesantă, pentru că are potențial cu misiuni de genul. Te faci. Nimic, nu a fost nimic, nu, deloc, nimic. Un asteroid. Sunete de fundal ale spațiului. Da. Asta a fost. Și doar o mână. Din nou, sunetele spațiului. There! That! I hear it too. Probably just a communications murmur, pilots. Don't get jittery. Marau, nu ne minți. Nu vine să-ți mințesc corta. Dați bombardierele lor. What is that? Pilots, the morose comm system is none of your business. Do your job. Da, asta tunele trebuie să intercepteze, că altfel dăm pe lângă ca boi. Bridge! Command! They're gone! They've escaped! Așa, tunul peste tot. Tunele noastre anti-șivane peste They're tot. gone! The whole lab is trashed! The scientists are dead! Get a team down here now! Yeah. Moreau, come in. This is Terran Command. Moreau, please respond. E bine că știm că Moreau a fost cucerită de restul. What the hell? Alpha, pe mine și mai Popet. I'm on it. Command, they broke the loop. All of them. They're transport. They're everywhere. Oh my god. No. Oh. Woo! Woo! Now, get us out of here. Something landed on my fighter. I can't. E Gamma 1. Toată lumea! Engaging enemy. Alegați la dezindere. Pilots, we are revising your mission objectives. Maintain your escort of the Ratna. Stand by for further orders. Stop it, Command. What's going on here? What did you have in those cruisers? Da, fac. Cum trebuie să fac dragon cu asta? Alpha 2 mort. Pilots, you must not allow the Shivans to gain control of the Ratna. Protect them at all costs. Ce? With what? Sticks? They're swarming us. Scuttle the Ratna and let's get out of here. Negative, pilots. Maintain your stations. That's a direct order. Reinforcements will be available shortly. Shit, am dat o rachetă degeaba. Alpha 4 mort. Beta 4 mort. Acum sau niciodată. Asta va da tunuri. La tunurile mari, tunurile bune. Întăriri! Repels măcar dacă ar veni. Vezi. What is a demon-class destroyer doing in Antares? Impressive, Todd. Pilots, do not engage the Abaddon. Maintain full escort of the Ratna. Nu-mi promit nimic. Plus că nu mă lasă jocul să facă spotul său. Look at that thing. It's cradling the Ratna like a baby. Enemy wing has just arrived. Check your six, pilot. GTD repulse now on station. Hey, repulse. Sit tight. Help is on the way. Ce surpriză, tu ești. All this over a little science cruiser? What on earth is that thing carrying? We are launching Delta and Epsilon wings to assist. Stand by. Engaging enemy. Pilots, we must recover the Ratna intact. We're deploying Lambda 1 to tow the cruiser to Beta Aquila. Epsilon, we... Pilots, the Shivan transport is en route to dock with the Ratna. Destroy it immediately. New bandits in the area. Hai, ținta noastră. Iota Wing will attempt to disarm and disable the Abaddon. Use the distraction to your advantage. Iota, tu par foarte subtil. Suspect. Engaging enemy. Beta, timpul să pleci. That's affirmative, sir.
Departing now. Singurul care a rămas din beta. Ok. Lambda 1. We're under attack! Pilots, assist! A second transport has left the Abaddon's docking bay. Destroy it before it can dock with the Ratna. Roger that, sir. Are? Unde? Azrael, toată lumea e ținta noastră. Taking damage. Request cover. Engaging enemy. Alpha, pleacă. Yes, sir. Leaving battle area. Ne vedem la bază, Alpha, sperăm. Mai zdar, deocamdată e bine. Eu am nevoie de muniție. Warship being deployed. Te-am o țintă, dammit. Heads up, we've got visitors. Oh, fuck. Scut! Scut la putere maxim. Come on, come on, come on, come on! Arme, nevoie de muniție. Come on. Rearming complete, sir. Dăm rachetele! Pagina jos, suport, e timpul să pleci de aici înainte să That's faci. affirmative, sir. Departing now. Excellent job, pilot. Weapons? Weapons, dăm în arme. The Ratna is out of range of the Abaddon. Pilot, keep close to the freighter and ensure that it jumps out safely. We'll distract the Abaddon for you. Unde e Lambda? Toate fightele protejează Lambda-ul. Nevoie de un pic de motoare totuși. Un pic mai mult de motoare. Oh crap. Yes, sir. Leaving battle area. Whoops! I'm breaking to attack. Whoops! Am trimis toate escortele mele să plece la mama dracului. Și-a rămas doar eu aici. Upsi! Greșelile au fost făcute. Deocamdată doar să-i gonim pe ăștia să plece. Am tunuri, băi! Mai aici, mă. Repozul și-o ia de la Ratna. Ok. Te fac ce-a fost de aia? Vreau fighterele înapoi. Enemy wing has just arrived. Come on. Nu se cred că am trimis. Asta se întâmplă când toată lumea pune butonul aproape de retragere și atacă totul lângă altul.
Tu nu poți să scapi și la în siguranță. Pe mine vă omor pe voi aici. Fuck. Vreau să i-am pe toți în viață. Ne oprim și ne-o tăbăcit. Exact. Ne prăjești ăștia ars într-un altul? I hate escort missions. Yep. 3 hours of boredom for 5 minutes of action. If you're lucky. I'm on it. No kidding. Wish I could put my fighter on autopilot and take a nap. Affirmatives. Pilots, stay alert. The cargo on these cruisers is extremely valuable to the GTI. Affirmative, sir. Promisiuni, promisiuni. Și da, dacă tururile astea s-ar interceda, n-ar fi atât de greu de omorât, dar da. Vreau să rămân ai mei în viață. Aia vin de dreapta, nu primi. Dacă ține-o bine minte. Full speed, cube. Am mers bine până am apăsat de butonul magic, pentru că, după cum vedeți, control, toate fighterele 9 e engage enemy, 0 e pleacă din bătălie. Engage enemy e de obicei atacă pe cel mai apropiat. Și pe toți, dar, ne. Well. Oare pot să-l scot? Poate nu. Ship and wing arriving. Set your feet off the dashboard, pilots. We've got Nu promit nimic, îmi place să am picioarele pe dashboard și să dau 2 rachetele astea, că avem timp între bătălii să... Să-i spulberăm. Support. Hey, what was that? Nimic, you know, sunetul în spațiu. Sunetul de fundal al spațiului. Well, I thought no, never mind. Ar trebui să te duci până la mama dracului. Hai. Știi că am dat doar 2 rachete, dar, na, de ce să n-avem mai multe? Rearming complete, sir. That's Merci, affirmative, da. sir. Departing now. Trebuie să ne alimentăm acum când putem. There! That! I hear it too. Probably just a communications murmur, pilots. Don't get jittery. Ceva divers. Și vanii ăsta sunt atât de periculoși că după ce, cu toate că au aruncat în aer o navă pe care erau, unul din ei a supraviețuit atât de mare încât să sară să fie lovit, să sară în spațiu, să fie lovit de unul de fighterul nostru și apoi să-l omoare pe pilotul fighterul nostru. Enemy wing just arrived. Bravo lor! What is that? Pilots, the morose comm system is none of your business. Do your job. Support ship being deployed. Bridge! Command! They're gone! They've escaped! They've escaped. What was that, Lieutenant? Do you hear me? They're gone! The whole lab is trashed! The scientists are dead! Get a team down here now! Yes, sir. Vreau să-i dau pe ai mei departe de prima navă care să scuteze. Moreau, please respond. Toate fighterele să vină la mine și departe de alea. Că dacă îi spodează, îi vă omoară. Rearming complete, sir. That's Merci. affirmative. Breaking to attack. Command! They've broken loose! All of them! Send a transport! They're everywhere! Oh my god. No. Oh. Command! Help! Get us out of here! Modul bot activat. Ce vrei să spui cu asta? Gamma 3, nu era nimic lângă tine. Primul rând, ce vrei să spui cu modul bot și în adevărat rând, se pare că mă omoră și pe mine. Fuck your game.
What the fuck? I hate escort missions. S-a urcat ceva pe fighterul meu și m-a omorât. For 5 minutes of action, if you're lucky. No kidding. Wish I could put my fighter on autopilot and take a nap. Pilots, stay alert. The cargo on these cruisers is extremely valuable to the GTI. Yes, sir. Yes, sir. What the hell? Bă, nu știam că poți să mori și acolo. Neacu de Șivan, atât de periculos că după ce aruncă în aer nava pe care să înțarcă în spațiu să se ia la pumni cu navele spațiale. Come on! Unde să ia 2? 3. 2, 3, 2, 3, 3, 3. Un pic mai mult motor, mai puțin motor, un pic mai mult scut. 38, 50, 13 metri totuși. Ship and wing arriving. Take your feet off the dashboard, pilots. We've got bandits to kill. Nu promit nimic. Da. De data asta mi-a luat kill-urile. Hey, Deja what sunt. was that? Ăla a fost involuntar. A murit. O sărit un șivan din interiorul Well, I navei. thought Și o sărit pe nava mea și mi-a dat pumn la navă. Mi-a dat knockout. O să dau retry până se întâmplă misiunea și nu o să mai apăs eu butonul magic de duceți-vă toți acasă. Butonul la magic e periculos. Și jocul vrea să vină aici cu fightere ușoare. Blow up. Ce un blow up a venit ăla, mi-a deschis cabina și mi-a luat pe mine la pumn, palme. There, that. Alpha, la mine. I hear it too. Affirmative, sir. Probably just a communications murmur, pilots. Don't get jittery. Enemy wing just arrived. Engaging now, sir. Promeți revejou. What is that? Pilots, the Moreau's comm system is none of your business. Do your job. Excellent job, pilot. Deci puteau să ne zică că avem și bani pe navă, nu știu de ce ar fi așa mare problemă. Support ship being deployed. Bridge! Command! They're gone! They've escaped! What was that, Lieutenant? Do you hear me? They're gone! The whole lab is trashed! The scientists are dead! Get a team down here now! Moreau, come in. This is Terran Command. Moreau, please respond. Hey, Moreau. What the hell? That's affirmative, sir. Departing now. Engaging now, sir. Toți trebuie să moară. Ați venit în ambuscada noastră. Command! They've broken loose! All of them! Send transport! They're everywhere! Stai să te uiți la ei sau? Oh my god. No. Oh. Eu vreau să fiu mai departe. Command! Help! Get us out of here! Something landed on my fighter. I can't. Oh shit! Holy shit! Pilots, we were... De data asta l-am văzut. Alpha 3 a murit cu ocazia asta. Yes, sir. Dar pentru că am băgat Frust-ul să o dau la o parte, eh? Stop it, command. What is going on here? What did you have in those cruisers? Breaking to attack. Bine că am pierdut 2. Toată lumea rupeți toate forțele.
Pilots, you must not allow the Shivans to gain control of the Ratna. Protect it at all costs. With Okay. what? Sticks? They're swarming us. Scuttle the Ratna and let's get out of here. Negative, pilots. Maintain your stations. That's a direct order. Reinforcements will be available shortly. Promisiuni, promisiuni! God damn it, am murit într-o singură rachetă. Dați împreună, mențineți formație, deja avem 2 morți. Nu lăsați să scape. Omorâm dragonii, o să avem o viață ușor. Dragonii, toți dragonii, că toți dragonii. Command, what is a demon-class destroyer doing in Antares? Am venit să le omoare. 9, Palora, 9, nu 0, 3, Maintain full escort of the Cam au nici 2 morți. Engaging enemy. Look at that thing. It's cradling the Ratna like a baby. New hostiles in the area. GTE repulse now on station. Pilot, sit tight. Help is on the way. Promisiuni, repulse. All this over a little science cruiser? What on earth is that thing carrying? We are launching Delta and Epsilon wings to assist. Stand by. Engaging enemy. Pilots, we must recover the Ratna intact. We're deploying Lambda 1 to tow the cruiser to Beta Aquila. Epsilon wing. Pilots, the Shivan transport is en route to dock with the Ratna. Destroy it immediately. Attacking now, sir. Toată lumea distrugă subsistemul meu. Eu să caut Hull ținta. taking serious damage. Iota Wing will attempt to disarm and disable the Abaddon. Use the distraction to your advantage. Ok. Alfa Engaging enemy. Beta atacă tot. We're under attack. Pilots, assist. Great shot. Delta o să protejeze nava de A second transport has transport. left the Abaddon's docking bay. Destroy it before it can dock with the Ratna. Nu promit nimic, dar ok. Unde e? Eu trebuie să mor pentru națiunea noastră. Bun. Voi continua să trageți în weapon subsystem-ul ăsta. Support ship being deployed. Heads up, we have company. Yes, I like it. Hull taking serious damage. Alfa, poți să pleci. Yes, sir. Leaving battle area. Cam ai la 5%. Rearming complete, sir. Engaging enemy. Toată lumea distruge și surmas. Abadonul e fără neînarmat. Mai mare decât tot omul de turere. We have docked with the Ratna. Proceeding to jump now. Vreau ca Epsilon să protejeze. Yes, sir. Roger that, sir. Da, mă scuzați, nu mai am motor. Da, a dreptate. Nega, așa repulse poate să dea în... Te uită la mine. Te uită la mine. Mi-am zis noi că nu mai au turelă, dar mai au turelă. Ok. Enemy wing just arrived. L-are turelă, trage noi, nu cred că trage noi. Da. The Ratna is out of range of the Abaddon. Pilots, keep close to the freighter and ensure that it jumps out safely.
We'll distract the Abaddon for you. Știi ce? Toată lumea a trăcat Abadonul, mă ocup eu de restul. Ăștia vor să fugărească nava aia de care am recuperat-o noi. It's fine. Totul e bine, eu singura escortă de care nevoie aici. Că nu mai te plângi acolo. Da, să dăm cu 2 rachete dată. Cele e ok la 25. Dacă toți suntem aici, putem să-l distrugem, nu? Altfel ăla tot o să sponeze fightere. Știi ce? Da, ai nevoie de 2 rachete în spate. Cred că asta e tu nevoie. Really? Come on. Badonul la 30%. Epsilon schimbare de plan, să protejez repulsul. Că altfel vin bombardele astea și rup totul. Și ai Iota pe aici, trebuie să facă ceva Iota. Roger, sir. On our way. Hai bă! Hai că se poate! Poți la 36. Am văzut ceva turele mari și nu știu de unde a venit. The Ratna is safely on its way to Beta Aquila. Good work, pilot. Are you kidding me? Abandonul a scăpat! Transmitting jump coordinates now. All ships return to base. Engaging now, sir. Am bine că mi-ai tras să mă alimentez acum. Rearming sequence aborted. Deci un rearming system aborted. Give me ammo! Roger, sir. On our way. Mă, poate nu. Cred că m-am supărat un pic. Cu tot atacurile pe care le-am făcut noi împotriva alea. Deci ai dreptate, e timpul să plecăm. Că doar noi am rămas pe aici. Out! Get out! Nu mă treci pe aici specific. Rearming sequence aborted. Poate. Lumea mai tăcută. Cred că muri în navă de transport. Well done, pilots. Despite fierce resistance, the GTI was able to recover the Ratna and its cargo. Shivan strategies are difficult to predict, and we did not anticipate them sending a destroyer to capture a mere science cruiser. According to reports from Beta Aquila, the GTI received sufficient research to continue Project Eumenides as originally planned. This technology will benefit the GTA immensely in our fight against the Shivans. Research and Development estimates that the first of these next-generation weapons, the EMP missile, will be available for field testing within the month. I have been informed by Command that the flight records for this mission have been classified Level Omega. As such, I am required to notify you that divulging any information about this mission, directly or indirectly, to any persons other than those specifically authorized by Galactic Terran Intelligence, is a treasonous offense punishable by death. That is all. Dismissed. Nu știu despre ce vorbești, n-am avut o misiune în ultima oră. Nu. Te rog, după cum... Îți recomandă să te prefaci, că misiunea asta nu s-a întâmplat niciodată, pilotule. Doar 4 au fost. În 2 am murit, într-unul am dat eu... Nu, s-au dat spie. Retry și 4 l-am câștigat. Ok. Mă ofti că n-am putut să omorâm Abadonul. Mă ofti. Puteam să încerc să distrug motoarele. Nu. Momentan. Misiunea pare importantă, dar nu, altcineva poate să facă mai bine. Sau dăm pe very easy și facem așa.
Vasudan forces have secured Vasuda, Deneb, and Sirius, while Terran forces are making rapid progress on the Vega and Betelgeuse fronts. Isolated cells of activity are being crushed in Alpha Centauri, Aldebaran, and Regulus. Inexplicably, all Shivan activity in the Capella colonies has vanished. The bulk of the Shivan armada appears to be retreating to IKEA and Ross 128, where they will likely make their stand and possibly attempt a counterattack. However, GTA tacticians doubt their chances of success. Experts have observed that the Shivans appear to be lacking ordered leadership and coordination. Promisiuni. IKEA. While the remainder of the fleet is hunting down the Shivans in Terran and Vasudan space, Special Ops has been charged with softening up the fleeing armada as they attempt to regroup. Your next series of missions will involve surgical strikes against overwhelming odds deep in Shivan territory. Fortunately, we have some new tools to assist us. Promisiuni. Oh, pare interesant. The new Shield Breaker is a special issue weapon developed specifically for this campaign. Designed as an anti-Shivan weapon, the Shield Breaker is an electromagnetic energy disruptor, inflicting massive damage to enemy defensive systems. This weapon causes no structural damage, but coupling it with an anti-hull cannon such as the Prometheus will be effective against heavily shielded fighters and bombers. The Shield Breaker has greater weapons compatibility and energy efficiency than the Banshee. Research and development has completed field testing of the Zeus strike bomber. Like the Athena, its predecessor, the Zeus offers excellent speed and maneuverability. Additionally, more efficient design enables the Zeus to carry tsunami space bombs in its arsenal. These features will make the Zeus a versatile and effective weapon against medium-sized targets. Adică crucișătoare, nu? Okay, care-i planul? Recent victories have forced the majority of the Shivan fleet to fall back to the initial systems in which they appeared, IKEA and Ross 128. Recon has located waves of heavily escorted Shivan convoys heading to IKEA from Ribos. Our mission here is twofold. First, we will shut down the Shivan convoys and sever their supply lines. Second, we will capture the cargo and analyze its contents. Ok, cumva, o să facem noi asta. Your squadron will enter the system between convoys. You must quickly eliminate any Shivan fighters guarding the node. Once the area is secured, our forces will set up an ambush. Promisiuni. Sentry guns will be dropped near the IKEA jump node to intercept any escaping ships. Alpha and Beta wings will destroy all Shivan freighters and transports, leaving the cargo intact. Our own freighters will then pick up the cargo and depart. Okay. We estimate we will be able to intercept at least 3 waves of transports before the Shivans are alerted to our plan. In case of any unforeseen developments, await orders from command. Report to the flight deck immediately. Ăla e așa steag mare acolo. În caz că se întâmplă ceva, așteaptă ordine noi. Adică o să se întâmple ceva, în cazul în care se întâmplă ceva. 2-2. Doar 2 gun mounturi. Excellent for hit and run bombing. Can carry tsunamis. Good after burner supply. Alright. Deci ne-a dat Shield Breaker-ul, care e pe interior, și ne-a dat ăsta. Ăsta e pe interior. Probabilmente e pe interior. Okay. High hull damage. Tsunami bombs. Anti-bombere. Serios? Ce bombardieri tu de care atât de multe? Doar atât de multe, mă refer. Disrupt subsystem. Nu asta mă duce rachete. Unde sunt rachetele mele? 80. Poți să iau 80 rachete sau 5 din alea de antibombardiere. Dog fighting missile. Deși ăsta a mers ok. Dar sincer, pentru un bombardier nu cad foarte multe. Stiletto, tactical weapon. Pentru un bombardier ești foarte decăcat. Puteam să car 25 din astea, nu? 30. 15 și 15. Deci singurul tău avantaj e că poți să car bombe tsunami. Woohoo! You suck. Stop sucking. 3 din alea.
Mi-a totuși rachete antibombă de ceva motiv. Fuck, aveam din astea. Deja dezamăgit. 5. 5 rachete anti-bombardiere. Uti-du. Voi vă descurcați cu ce vreți. Ok, azi mergem cu Zeusul la atac. We're on station, Command. There are 4 Scorpions protecting the node. Confirmed, pilots. Eliminate the fighters and any other Shivan forces in the area. Affirmative. We are engaging. Noi cu bombardierul o să încercăm să dăm în ăștia, ok. Ok. Heads up. We've got visitors. Totdeauna avem vizitatori. Îmi place vocea asta. Heads up, we have visitors. Son of a bitch! Stai pe loc și stai să mori. Altcineva omoară, dar nu eu. Și avem un laser care fragmenta. All hostiles eliminated, Command. The node is clear. Good. We will now initiate our ambush operation. Deploying Epsilon Wing. Ok, Epsilon. Și da, îmi plac numele sistemelor astea. Ross 128, IKEA. Epsilon, your orders are to engage the convoy escort fighters. Leave the freighters and transports to Alpha. Mersi. Understood, Command. Ăștia au scuturi la convoie? Nu cred că au scuturi. Here they come, ladies. Mine Layer 1 is in system. We are dropping Cerberus sentry guns. Faci ideea că am ajuns înaintea lor cumva și punem turele să blocăm accesul. Hai să te văd. Nu știu de ce mi-o dat. Arme anti-scut dacă o să dăm în... We're tracking the first convoy through subspace. Should enter the area within the next few minutes. Okay. So we're supposed to just sit here and wait? That is correct, Beta 2. Be patient. Rearm if you need to. Nu promite nimic. Teoretic. Au scuturi, că dacă au scuturi pe fighter, ar trebui să aibă scuturi și pe alea, nu? Poate sunt mai prăștiate. Yeah, here they come. Raiders on station to pick up Shivan cargo. Damn it, Moving to credeam. positions near the node. Credeam că se lor. Ok, hai să vedem cum vine ăștia de nodul spațial. Toată lumea știe ce are de făcut? Țineți minte să nu dăm cu fucking bombe de tsunami pe... Is that it? Sau ăla e mine layer-ul care a plecat? Cred că ăla e mine layer-ul. Nu dăm cu bombe după nave de cargo, ca altfel distrugem. So, how do you like these new Zeus bombers? Miles better than the Athena, if you ask me. And they got that new fighter smell. Tell me about it. I can't wait to slam some tsunamis into those freighters. Handles almost as well as the Herc to boot. Ce se pare? You'll soon get the chance to try them out, pilots. Shivans will be arriving any minute now. Parcă văd că vine un... Sentry gun placement is 50% complete. O super flotă de Shivani, din ce nu-i frecamenta pe aici. În mijlocul nodului. Come on. Hai să vă vedem. Azi n-am putem să... probabil dacă duceam o navă mare n-ar fi detectată ăștia că veneam aici. Așa ca să ne amețim deja de la început.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Asta chiar e serios cu așteptatul minutelor, a? Spunem dacă punem bările aliniate cu bările nodului. Perfect. Okay, there's the first convoy, just like in the briefing command. Enemy. Excellent. Engage and destroy the convoy. Be sure to preserve the cargo. Mine laying complete. We are returning to base. Roger that, command. All right, Zeta. Keep those fighters off us. Affirmative. Watch out for the crossfire. Credeam că am boost. Mi-a zis că am boost. Woo! Come on, baby! Woo! A lovit? Ceva undeva a lovit. Au! Stai, mai rapid să trag așa pe... Toți morți? Toți morți. Cargo-ul is intact. Convoy 1 is down, command. All cargo is intact. Nu puneți înapoi. Ok, boys, unde neba sunt navele noastre? Hello? Ia uite. Nu cred că găsești jocuri în care se întâmplă asta, zilele astea, de genul. În care NPC-urile chiar fac ceva, misiune făcută cu cap down, trebuie să fii acolo, trece nava aia pe fața voastră și pune turele, ăștia vin și ia cargourile, aliații tăi se realimentează între timp, se reînarmează, nu realimentează, combustibil nu există deocamdată. Asta e un clasic jocul ăsta. E băieți, da, e timpul să te grăbești. Am dat și eu un tsunami, nu știu dacă am omorât ceva cu tsunamiul ăla. E posibil să veni prea agresiv și racheta să fie ratat. Omega acolo. Bine că ăștia se potrivesc la cargo-urile lor. This is Theta 1. Cargo recovery successful. Departing now. Mult succes, Theta! 2% damage luat, e bine, e bine. Și mă plictisesc de aia trag. Fuck. Nu mai ține apăsat S-ul, că până cine știe când vine ăștia. Încă e Theta care pleacă în spatele nostru. We're tracking the second convoy now. Expected to arrive momentarily. Recepție, momentar. Cool. Ai luat ceva sau te învârzi? Da, am luat ceva. Full speed! Timpul să rupem. Enemy wing just arrived. Ah, crap, au bombardiere. Tsunami bomb! Check your six, pilot. 37% damage a făcut tsunami bomba aia. Pardon! Am uitat că era cargo.
Au! De ce e selectată tsunami bombă? Watch your back, sir. Second convoy is down, Command. Nothing left but debris and cargo. Impressive, pilot. Roger, sir. On our way. Stop! Timpul să le luăm bombele de tsunami, ok. Să dăm cu 2 interceptoare odată și după aia cu... Nu, că după aia o să treacă pe tsunami și vrea să le arunce pe amândouă. Deși... Nu văd de ce să nu le arunce pe amândouă. Nimeni de la noi nu-și lua damage. Deși eu zic că abia după la al 3-lea... Rearming complete, sir. Mersi. Ei! Cine se lovește pe acolo? Abia de la al 3-lea o să... Ar trebui să ne sesizeze pe noi. Teta 2, cool. Da, nu distrugem cargo. Ar fi păcat să distrugem cargo pe care l-am capturat. Este complet inutil. Dacă avea rată de foc la fel, ar fi ok, dar n-are. Teoretic e butonul ăsta magic pe aici care zice ceva de genul Cycle Primary Weapon Firing Rate. O, fi 0 totuși, eu știu. Ce face atunci? Cine e băia aia acolo? O stea roșie, o stea mai roșie decât el, unde este? Măcar să miște. Hai mai repede, Omega, hai mai repede. Convoiul 3 o să vină acum și după avem convoiul 4 care o să fie plin de moartea căprioare. The third convoy is inbound. It appears to have gained additional escort. Be ready. Additional escort? No kidding. I'm reading 4 dragons and a king. Damn it, really? Bună dată, ținta pe el! Doar 40% damage, trist. Ne-am nevoie de mai multe scuturi aici. Vrei să pui ținta? Da, escort adiționale. Hey, Okay. Whoops. Cargo ăla de jos, așa nu nimerim. Sau ăla de la trafic, nu știu să joacă. Ok, doar Edge de un pic avariat. Third convoy has been destroyed. Well done, pilot. Roger, sir. On our way. Command, I'm reading 2 Lilith cruisers. Request status update. Shit.
Yes, sir. Stand by, pilots. Reinforcements are being deployed to secure the node. Engage Genma Wing at your discretion. Come on, come on, come on! Vine odată și reglementează-mă! Roger, target acquired. Hai în țintea voastră. Leto și monitorul veni și ei. Mult succes, doamnelor! GTC Monitor and GTC Leto now on station. Delta bombers are engaging the cruisers. Alpha and Beta, you may return to base. Rearming complete, sir. Da, fac Alpha și Beta se întoarce la bază. Alpha și Beta o să arunce o bombă de tsunami în armele lui Genma 2. Ia dă-mi niște rachete. I need to rearm. Calling in support. Cine te ține? N-ar mai auzi de bă dacă trebuie. Come on. Cu 1% urmați la armele astea. Bine, ai tu să vii. Hai, stai mort. Următorul. Unde sunt armele tale? Și o să dau cam două tsunamiile în bot, ca să știi. Roger, target acquired. Hai, de voastră. Beta au plecat, că eu zis să pe casă. Blastul de la alte bombe i-au dat fix în mine. Ok, mai aproape mort oricum. Come on, pune-ți-mi da! Woohoo! Îmi place că voi stați acolo și vă uitați la ei. Attacking your target. Roger, sir. On A our durat way. un pic, doar un pic. Uite, dat și la ea. Tovarășul trădătorul a venit. Nu lăsa să scape. Făcut tot ce avem. N-am pierdut nimic. Miracol. Both Shivan cruisers have been eliminated. Well done. Alpha, return to the trios immediately for debriefing. Rearming sequence aborted. Merge. Parcă le sam noi cruciătoarele alea să scape acolo. 88 sau nu există. Excellent work, pilot. Your performance in this mission was outstanding. Era și Shivan timpul. supply lines to IKEA have been cut off, and we now have full control over this subspace node. You also destroyed all hostile targets, including several fighter wings and the Kane cruiser Mouse. You and your wingmen are to be commended for this accomplishment. Unfortunately, not all the cargo was recovered. Beta Wing never arrived at the designated GTI rendezvous. Command is officially listing them as MIA until evidence can be found to the contrary, but it is unlikely that they could have been intercepted by the Shivans. Keep your eyes open for any unusual activity in the future. For demonstrating exceptional skill in combat, you are hereby awarded the Distinguished Flying Cross. Ersi, ce avem? N-avem foarte multe. Avem medalia de bună purtare, cresta de GTI și crucea de
apurător distins. Ok. Ce am urât noi pe aici? Sunt curios dacă am luat... un Kane! Și una zice, n-am luat niciun Lilith după ce i-am dat 2 bombe, unea din ei? Fain, acceptabil. Acceptabil. Nu e valid, da. Unul dintre tătători ești tu. Aia ești. Reconnaissance has observed a Shivan cruiser group, designated Hellfire, en route to the IKEA jump node. If Hellfire reaches its destination, it will be reunited with the main Shivan fleet. Hellfire consists of 4 cruisers, both Cain and Lilith class, with a fighter escort of 10 to 15 ships. Normally, we would send the Krios to reinforce the node blockade, but this information was acquired at the last minute, and we don't have time for a full deployment. Instead, your squad will intercept and destroy as much of the Shivan force as possible. Beta and Delta will engage the cruisers. Alpha and Gamma will defend the bomber wings and neutralize the fighter threat. Promisiuni. If Hellfire is stopped, we can expect a decisive victory in IKEA. If Hellfire gets through, the Shivans may be able to hold out long enough to mount an offensive. Our forces are counting on you, pilots. Report to the flight deck immediately. Doar 4 crucișătoare, nu văd care ar fi problema. Nu, idiotule. Deși high shield damage, high energy damage, moderate hull. Deci pe high hull nu e bine că tot o să dai în alea. Ce o să-mi pun eu aici este Leech Cannon, nu. Asta. O să-mi pun un disruptor ca să le opresc motorul unora. Să vă dau și vouă la fel. În caz că e nevoie, planul o să fie să le dăm jos motorul. Ăla e planul, pe ăla ne bazăm. Voi vă țineți rachetele voastre de căcat. Vă descurcați voi cu ele. Dacă mai merg... Păi, na, tu numai gold, știi? Fericire, nu există gold în jocul ăsta. Antibomere. Cred că o să-mi trebuiască antibomere. Cred eu că o să-mi trebuiască antibomere. În același timp, avem rachete antibomere, să astea. 15 din astea sau 8 din ele. Tragem câte 2 odată, tot acolo ajungem. Fine. Stăm așa. Ok. Mayday, mayday, mayday! This is the GTC monitor. We're under heavy fire here. Well, shit. Ce s-a întâmplat cu forța noastră de blocadă? Forța noastră de blocadă e moartă. Incoming! Go after the Canes first. Watch out for those missile launchers, too. Impressive, pilot. S-au murit. Damn it. Măcar putea cineva să le spună ăla să plece de acolo, nu să stea ca proști și să fie distruși. Unde-s motoarele? Ăsta-i mort. Ăsta mă doare. There goes Hellfire too. Ei, că ai dreptate, nu știu ce trag și-o ăsta. Sunt aproape morți. Enemy wing just arrived. Wow! Ce e aia? Attacking your target. Alpha,
atacă tot ce mișcă. Engaging now, sir. Nici noi protejăm restul. Come on, mor! Nota 3 mort. Check your six, pilot. It's fine. Come on, că voiam să-l destrugeți pe ăla. Ah, mai mult atât, da. O să-ți treacă! Attacking now, sir. Hai, zi-te voastră! Ce e aici? Beta! Roger, target acquired. Beta, atacă ținta. Enemy wing has just arrived. Turn you! Pentru binele omenirii! Has been neutralized. Engaging now, sir. Distrugeți tot. Mai avem fuzuri pe Hellfire 3 aici? just made the jump. Pău, restart. Stai un pic, cum a reușit Hellfire 3 să scape când eu am motorul? Restart, nu-mi place. Toată lumea moare! Incoming! Mayday, mayday, mayday. This is the GTC monitor. We're under heavy fire here. Go after the canes first. Watch out for those missile launches, too. Ei, trebuie să fie primele care mor și eu. Nu mă gândesc că sunt mai importante. Fine, dacă te dă o dată după ei. Lilith, Kane... Kane... E singur Lilith? Alpha. Engaging now, sir. Mai știu care e bombardierele mele. Beta-s bombardiere. Breaking to attack. Engaging now, sir. Fighter on your tail, sir. No fucking shit. I know. Woo! Aia, e prea mult făcut să facă ceva. There goes Hellfire 2. Breaking to attack. Enemy wing has just arrived. Vă ascultați, pare că toți se ocupați să tragă de mine. Alpha, vreau să te disable arma aia, că de-aia v-am dat. De-aia v-am dat disable la toți. Hellfire 3 has been destroyed. Attacking now, sir. Alpha, disable my target, you assholes. Turela aia. Enemy wing has just arrived. Ce bani, trebuie să trag unde trebuie. Poate, doar ca idee.
wing has just arrived. Hellfire 4 has been neutralized. Attacking your top. Beta e complet moartă. Ok, trăiți pentru beta. Nu lăsați să scape! Attacking your target. Zebel mai tare, că se poate, că sunteți toți aici. Nu lăsați să scape! Mai 25%! Toate turelele sunt pe mine. Deja te-a apucat mițele. Da, mă, dacă ești un slab, tovarășul Vali, ce să vrei? Ce să-i faci? Când te-a apucat amețeala... Mayday, mayday, mayday! This is the GTC monitor. We're under heavy fire here. Attacking now, sir. Incoming! Go after the Canes first. Watch out for those missile launchers, too. Great shot. Nu ne-a convenit fighter ăsta, că fac divers. Am un nou plan. Planul e să dau un turel la aia care dă mine la Lilith, în timp ce și-a distrug ăla și după aia să mă concentrez pe motor. E un plan! Este un plan foarte bun, unde este un plan? Heads up, we got visitors. Bineînțeles că avem vizitator! Check your six, pilot. Attacking your target. You've got a bogey on this thing. New bandits in the area. All taking serious damage. It's after all it is. Hellfire 3 has been destroyed. Un dracu e Hellfire-ul. Attacking your target. Motoare, motoare, motoare. Enemy wing has just arrived. Îți ar turelele de rest. Motoarele. Taking damage. Request cover. Acum mă tot mai rău. Mai rău. Plan nou. Un plan nou. Un plan mai bun. Un plan de bombi. De bombe. E timpul de bombe. Nu, nu trebuie să vezi cu bombardier. Nu. Pagav. Ce-s astea? Zeusuri, meduze. Doar să văd câte bombe poate să care ăsta. Nimeni nu scapă de acolo!
Motorul de bombe poți care este. Ok. Te nu poți să iei stileturi? Buuu. Nu, vrem să-ți dăm turnul ăsta de căcat. Fine. Yes. Voi vă descurcați. Incoming! Mayday, mayday, mayday. This is the GTC monitor. We're under heavy fire here. Go after the Canes first. Watch out for those missile launchers, too. Full speed! Ține bază cu el. Mai dai un val. Iată-mă. Hai, cum dracu arată aripile noastre? Hai, se descurcă ei sau nu se descurcă ei? Și-o pus ținta prost. Toată lumea atacă acolo. Attacking your target. Alfa, tu ești pe intercepție. Engaging now, sir. Missile launcher, aia e ținta noastră, e kidding me? Engine-ul e ținta noastră. Pentru că duce lângă ei. Nu mai are engine-ul, cu... There goes Hellfire too. Attacking your target. Attacking now, sir. I'm breaking to attack. Heads up. We've got Interesează visitors. Kano, mă interesează Lilith, unde-s motoarele? Come on, Lilith! Am un cadou pentru tine, două bombe! Woohoo! Poate nu fac, trebuie să mă lovesc de el, dar it's fine. Baron! Pentru noi trebuie de făcut. Nu, serios, am un căcat în cur. Fucking Alpha! Trebuie să-mi acopăr curul! Ăla e mort. Hellfire 3 has been destroyed. Attacking now, sir. Toată lumea e ținta voastră. New hostiles in the area. Hellfire 4 has been neutralized. Engaging now, sir. Toată lumea moară tot ce poate. Tot ăsta nu pleacă nicăieri. Woohoo! Și nu mai trage după nimeni cu lipsa aia de bombă pe care o are. Heads up. We've got visitors. Avem frumos timp. Mor. Tot trebuia să fac ea, să-mi iau un bombardier. Asta trebuie să fac, ha? Ia nevoie de rearmări. On our way. Hellfire 1 is going down. Get clear of the blast. Ok. Excellent work, pilots. Clean up and bring it on home. Recepție. I-am pierdut 3 fighter, e acceptabil.
Ia ce m-a speriat, am fost frumos. Ok, de inamic. Pleci la nervi, baftă. What? Woo! Engaging enemy. Toată lumea trebuie să moară. Te rog să nu te lovești de scoutul meu. Tot ce trebuie să facă, trebuie să iau mai multe bombe. Și să le arunc de la 5 metri în bot. Are we good? Poți să lansezi și eu rachetele? E bine, go! Rearming sequence aborted. Văd că ăștia nu vor să moară. E singurul care urma și nu vrea să moară. Woohoo! 3 fightere pentru padă cucicătoare și o tonă de aripi. Greu. Bravo băieți, bravo! Sânge trebuia să vă venim cu bombardieri adevărate, nu căcatul ăsta de bombardieri ușoare. Formați-vă la mine, vă rog. Înarmați-vă dacă e nevoie. Return to base, done! Victoria absolută totală! Uhu! Și a rezistat acolo mult mai bine la tot damage-ul pe care mi l-a luat. Excellent job, pilots! The entire Shivan battle group was destroyed thanks to your squadron. You have proven your dedication to the GTI once again. You also destroyed Hellfire's fighter escort. This will make the assault against IKEA much easier for our bombers. With the Ribos system secure, the way is now clear for our forces to begin the assault on IKEA. The Intrepid and the Hope have been deployed to Ribos to spearhead this operation. Scouts have determined that no Shivan vessels above cruiser class remain in this area of space, so the system should be ours within a matter of days. The Krios is now en route to Delta Serpentis to assist with the Allied invasion of Ross 128. Battleship-ul ăla de clasa distrugătorul ăla de clasa Demon unde a dispărut? Nu există. Nu avem mai mari de crucișători în sistemul ăsta? Nu, deloc. Decât distrugătorul ăla de care am uitat toți, Ei bine, tovarăși, hai să terminăm stream-ul pe ziua de astăzi. Sper v-a plăcut. Cu altă ocazie continuăm aici. În Freespace Silent Threat. Continuă, poate în weekend, poate săptămâna viitoare. Deci săptămâna viitoare o să fie mai mult Fantasy General 2, că doar o să fie lansarea și de ce nu. Dacă fac altceva în weekend, fac altceva în weekend. Mulțumesc de viața de varăși, sau după ce vedeți, considerați o donație, donațiile voastre ajută canalul să trăiască și pe mine. Și da, dacă vreți să vedeți ceva anume, 10 euro. O să vă dea 3 ore din jocul pe care vreți să vedeți, atât timp cât îndeplineți cele 3 condiții. Nu este horror, nu este simulator și nu este joc cu subscripție, gen World of Warcraft clasic. De-aia nici că aș vrea să-l joc în primul rând. N-am de vară și un weekend plăcut. Dacă o să fie ceva, o să fie pe la 3-4 un weekend. O mai gândesc.